de rugăciunea Ferastre Ceresc, care va fi interpretată de grupul Sati Casianis al Asociației Studenților Creștini Ortodoxi Români. În numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Facultăților noastre și tuturor celor care sunteți prezenți în această seară, spre a vă exprima atât interesul cât și bucuria pentru faptul că lângă noi, împreună cu noi, stă Părintele Vasilios Condicacis. Eu știu după nume mai mult decât așa, Vasilios Condicacis, exact, care este unul dintre celebrii stareți de la Muntele Atos. Acum aproape 40 de ani am avut ocazia să-l cunosc, să-l întâlnesc. La Universitatea Salonică era tânăr monah, deja celebru în Grecia. I-a păruse cartea Isodicon. Cartea aceasta pe care am avut atunci ocazia să o cumpăr și să o citesc. După această apariție, profesorul Manzaridis, unul de cei mai buni profesori ai Universității din Tesalonică, după totul vreo de l-a invitat pe Părintele Vasilios să țină o conferință în anfiteatrul Facultății de Teologie al Universității Aristotelicii de Tesalonică. Atunci, Părintele Vasilios a vorbit în felul dumnealui, puterea pe care o arăta, cu înalta cultură pe care a dovedit-o și cu evlavia specifică atonică. Folie și dieteri agioritici evlavia. Nu mi-am imaginat niciodată, sau nu mi-am imaginat atunci, că vom ajunge cândva în România,
să primim cu capote, somelon, ca έχουμε το πατέρα Βασίλειο, ένα τόσο σπουδαίο θεολόγο και αγιορείτη. Astăzi μοναχό. Îmi exprim deosebita εκφράζω bucurie, σήμερα εκ μέρους της σχολής την ιδιαίτερη χαρά că, după, iată, 40 που μετά de από 40 χρόνια ucenicul profesorului Manzarinis τον έχουμε εδώ εγώ ως ταπεινός μαθητής του καθηγητή Μανζαρίδη τον υποδέχομαι τον πατέρα Βασίλειο altădată, στάρεξul μανεστήρι Σταύρο κάποτε κατηγούμενος της Ιεράς Μονής Σταύρο Νικήτας που έγινε γνωστή σε όλο τον κόσμο το μικρότερο μοναστήρι έγινε γνωστό χάρη στην παρουσία του εκεί έπειτα ηγούμενος της Ιεράς Μονής Ιβύρων και τώρα είναι ερημίτης κάπου κοντά στο μοναστήριο. Τον σέβονται όλοι που τον γνώρισαν και τον διάθασαν και βεβαίως όλοι οι μαθητές του de părintele Βασίλειος prin ceea ce a spus όχι μόνο με το λόγο του, με το βιβλίο του, με τα έργα του αλλά και με το βίο του. Γέροντα, vă dorim vă spunem bun venit în facultatea noastră. Σας καλωσορίσουμε στην σχολή μας, Γέροντα. Și vă rugăm să primiți και σας παρακαλούμε να δεχτείτε την εκτίμησή μας την ιδιαίτερη au citit και όλων εκείνων που διάφασαν την μετάφραση του βιβλίου σας στα ρουμανικά, του ισοδικού. De sigur, mulțumirile anticipate a celor και care vor ευχαριστούμε για όλους που θα διαβάσουν και το δεύτερο βιβλίο που μόλις κυκλοφορεί Βασιλεύσεις Δόξης που κυκλοφορεί με την προσπάθεια του συναντέλφου καθηγητή Μαύρος Κωνσταντίνου. Καλώς ήρθατε ανάμεσά μας. Εύχεστε περιμόν για όλους τους που κουράζονται σε αυτό το θεολογικό ίδρυμα που διδάσκουν ή μαθαίνουν για να δώσουν σωστή μαρτυρία στον κόσμο που ακόμη μια φορά καλώς ήρθατε και εκφράζουμε την ιδιαίτερη χαρά που είστε ανάμεσα μας. Ευχαριστούμε τον πατέρα Βασίλειο, τον κοσμήτορα της σχολής. Η ομιλία του πατρός Βασιλείου υποχωρείται ο πατήρ Δημήτριος Στανιλάιος πρότυπο ορθοδόξου θεολόγου προς τιμή και μνημόσυνο φέτος αποφασίσαμε να τιμήσουμε ιδιαίτερα τον πατέρα Δημήτριο Στανιλάη επειδή συμπληρώνονται 25 χρόνια από την κίνησή του πριν δώσω τον λόγο στον πατέρα Βασίλειο μας, τον συντονιστή μας και τον στο πρώτο μέρος θα ακούσουμε την ομιλία και στο δεύτερο μέρος θα έχουμε τις ερωτήσεις και διάλογο με τον πατέρα Βασίλειο. Ο πατήρ Βασίλειος θα πει για λόγια. Posibilitatea de a exprima câteva ευχαριστώ και εγώ για την ευκαιρία που μου δίνετε να εκφράσω μερικές σκέψεις σχετικά με το πρόγραμμα μας το φετινό. Πριν φτάσουμε εδώ, έλεγα στον πατέρα Κωνσταντίνο ότι αυτές οι φιλοκαλικές βραδές, πώς τις λέμε εμείς, έχουν ιστορία σπουδαία, ξεκίνησαν εδώ και 23 χρόνια περίπου. A avut capacitatea de a se răspândi aproape la nivel național. Αυτό που γίνεται στο Βουκουρέστι με τους φοιτητές γίνεται σε όλες τις μεγάλες πόλεις που έχουν πανεπιστήμια της Ρουμανίας. Συμποζιόνul de anul acesta și cu permisiunea dumneavoastră și pentru a vă provoca, pentru faptul că simpozionul este abia la început, am amânat începerea simpozionului
Arhizume datorită evenimentelor care au avut loc anul acesta în București, în cadrul Patriarhiei Române, și pentru că sunt implicate persoane care au fost implicate și în evenimentele din cadrul Patriarhiei, și am să vă prezint doar titlurile, nu vă voi spune conferențiarii, temelor pe care le vom susține inclusiv în anul care urmează, pentru că vom împărți simpozionul în două, fiind acest motiv. Așa cum ați auzit de la Andreea, tema simpozionului este Părintele Stăniloae, Patriarhul Teologiei Românești și simbol al ofrandei neamului românesc, pentru faptul că Părintele Stăniloae este un simbol al ofrandei acestui neam. Iată titlurile pe care le propunem, le-am propus, le-am primit binecuvântarea Prefericitului pentru a le susține. Ofranda unui popor creștin adus în slujba Evangheliei, mucenici, cuvioși, teologi, slujitori în prestolul Catedralei Mântuirii Neamului Românesc, adică odată cu ctitoria unei catedrale, de asemenea, la asemenea nivel, punem cu ocazia aceasta simbolic, așa cum au fost puse în prestolul catedralei, punem și imaginea, lucrarea acestor mari trăitori ai neamului. Apoi, în seara aceasta, Părintele, cu conferința pe care ați auzit-o, apoi o altă temă, filocalia, în traducerea Părintelui Stăniloae, reper fundamental în devenirea spirituală și culturală a poporului român în care a rodit Părintele Stăniloae. Apoi o altă temă, frumosul divin oglindit în suflet, în sufletul românesc. Și o altă temă, croit din aceeași stofă cu părinții bisericii, cum s-a exprimat cândva Părintele Placidio Sei într-o lucrare, confident al tainei Sfintei Treimi. V-am spus acestea doar ca să vă provocăm un pic pentru a ști că este un simpozion foarte consistent, ne dorim lucrul acesta. Și acum, înainte de a, da cuvântul părintelui profesor Constantin ca să prezinte puțin, să facă introducerea, de fapt, intervenției părintelui Arhimandrit, aș vrea să vă spun că prezența părinților în seara aceasta, părintele Vasilios Gonicache și părintele Cristofor, este un eveniment pentru mediul universitar, pentru faptul că părinții au venit și prin cuvântul părintelui Vasilios a venit să dea o mărturie vie a unei teologii concrete care s-a născut și se naște din trăirea concretă a prezenței lui Hristos în viața monahilor din Muntele Athos și în jurul liturghiei. Aș vrea să vă spun doar două, vă citesc doar două, câteva pasaje dintr-una din lucrările părintelui pe care Părintele Decan a amintit-o. Cuvinte ale Părintelui Vasilios. Iată ce spune: a scrie teologie ortodoxă este la fel de greu ca și a înceta să mai trăiești pentru tine însuți, trăind pentru cel care a murit și a înviat pentru noi. Teologia, observa părintele din textul Scripturii, care izvorăște din cuvântul lui Dumnezeu revelat, este vie pentru că, zice Părintele, Iisus Hristos, când a fost provocat la discuții de cărturari, a tăcut. De ce? Pentru că n-a venit să vorbească, să conferențieze, să țină discursuri, ci a venit
în viața noastră, în umbra morții în care trăiam noi, în care eram, în latura morții și ne-a dăruit viață. Ei bine, cuvântul părinților este viu și dătător de viață și mă bucur că este această conferință în Facultatea de Teologie pentru a se întâlni atât lumea academică din cele din universitățile din București, cât și studenții de la teologie. N-am crezut că vom realiza această întâlnire, dar mulțumesc lui Dumnezeu că am reușit să avem pe Părintele Vasilios în seara aceasta și Mulțumesc părintelui profesor Constantin Coman care m-a ajutat să facem această lucrare, să-l aducem și rugăm acum să ne prezinte cuvântul pe care l-a pregătit, pe care ne-l va susține. Foarte multe introduceri, am să spun și eu una foarte scurtă, pentru că Am vorbit cu Părintele Vasile de câteva ori și mult și vreau să vă introduc deja într-o atmosferă. Nici eu n-am crezut când a spus Părintele Vasile că am putea să-l aducem pe Părintele Vasile Kondikakis, Gondikakis aici, dar fiind la Sfântul Munte în septembrie... Ne face observații, noi nu mai spunem pe numele de familie Gondikakis și Iviritul. Dar noi așa îl ținem minte în România și de aceea. În fine, m-am dus, pe neașteptate l-am întâlnit, am vorbit cu dânsul, n-ar fi venit pentru niciun motiv altul, dată fiind vârsta dânsului. Dar când a auzit de Părinte Dumitru Stăniloae, a spus da. Și mi-a și spus. După aceea mi-am dat seama, ascultându-l, vorbind, vorbea la fel ca Părinte Dumitru Stăniloae. Am avut fericirea să-l ascult la doctorat. Un cuvânt foarte viu, născut atunci, proaspăt, pe care nu mai spusese niciodată. Atunci îl spunea, atunci îl gândea. Și am constatat o înrudire extraordinară duhovnicească pe care și dânsul o mărturisește cu Părintele Dumitru Stăniloae, fără să fi întâlnit vreodată cu dânsul. Numai foarte puțin în 76 la un congres la Atena. Părintele Stăniloae însă a semnalat apariția cărții sale Isodicon, Intrarea Împărăției, și i-a scris două scrisori. Citesc aceste scrisori și trecem la conferința Părintelui, care a surprins. Pe de altă parte, singurul teolog modern, să-i spunem, din perioada recentă, citat de Părintele Vasilios Iviritil în cartea dânsului, este Părintele Dumitru Stăniloae. Și Părintele Stăniloae, când citește cartea, îi scrie: Preacuvioase Părinte Arhimandrit, era 7 ianuarie 1974, o protogramă stailnică. Vă mulțumesc din adâncul inimii pentru cartea dumneavoastră Isodicon. Sunt plin de entuziasm pentru toate cele pe care le cuprinde și pentru modul în care a scris totul, nou, adunat, simplu, plin de simțire, plin de căldură. Dacă aș fi fost mai tânăr, aș fi tradus-o în limba română. Este o carte mare, potrivită pentru oamenii de astăzi. Păcat că nu pot să exprim mai bine în limba greacă impresiile pe care mi le-a făcut. Mă bucur mult că monahismul grecesc dă astăzi o astfel de mărturie a puterii Duhului Său. Vă doresc să continuați al dumneavoastră în Hristos cu multă dragoste. Peste 5 ani, din nou Părintele Stăniloae dă peste această carte și o folosește într lucrarea dânsului despre liturghie. Și atunci îi mai scrie o scrisoare părintelui, de data aceasta în limba franceză. 24 octombrie 1979. Preacuvioase și preaiubite Părinte Vasile, am întârziat mult timp cu un răspuns. Am primit acum câțiva ani cartea dumneavoastră, răspunsese în limba greacă, dar probabil că uitase de acel răspuns. Isodicon, în ultimul timp, ocupându-mă și eu însumi de asemenea cu conținutul tainic al liturghiei, am aprofundat paginile cărții dumneavoastră. Există în această lucrare
o mare poezie care pătrunde în cealaltă lume a liturgiei, pe care eu nu am găsit-o în nicio altă carte. Am citat în expunerea mea de mai multe ori pagini întregi din isodiconul dumneavoastră. Există în cartea dumneavoastră un model pentru ceea ce ar trebui să devină teologia noastră, modul nostru de a gândi și a scrie pe teme de credință. Vă mulțumesc din toată inima pentru ceea ce ați dat în această carte. Al dumneavoastră, plin de respect și de dragoste în Hristos, preot Dumitru Stăniloae. Post scriptum. Aș fi fericit să vă vizitez odată. Părintele a fost atât de entuziasmat de întâlnirea prin intermediul cărții cu părintele Vasilios Iviritul, încât îți duce, aș fi fericit să vă vizitez odată. Pentru aceasta va trebui să am o invitație din partea uneia sau două dintre mănăstiri, o aprobare a Patriarhiei Constantinopolului la vremea aceea. Invitația să fie trimisă, mă rog, doreau invitație. Nu s-a întâmplat lucrul ăsta. La noi era foarte greu, la ora aceea, să poți pleca cu viză din... Deci părintele Vasilios, o să vă spună, vine să vorbească despre părintele Stăniloae cu un entuziasm pe care sper să-l constatăm cu toții și exprimând această înrudire duhovnicească extraordinară. Ego teliosa eglisa, echete logo, echete logo. Iată ce mai vreau să-mi zice. Dacă atâți le. Σας ευχαριστώ για τα καλά λόγια. Vă mulțumesc pentru cuvintele frumoase. Νομίζω ότι η σημερινή συνάντηση είναι μια συνάντηση στην οποία μας έχει είμαστε προσκεκλημένοι του πατρός Δημητρίου Στανιλού. Cred că întâlnirea din seara aceasta se petrece pentru că suntem cu toții invitați ai părintelui Dumitru Stăniloae. Ιωπατήρ Δημήτρη Στανιλουάε πέρασε όλες τις δοκιμασίες και έφτασε στην ελευθερία του πνεύματος δια της ταπεινώσεως. Părintele Dumitru Stăniloae a trecut prin toate încercările și a ajuns la libertatea Duhului prin smerenie. Μπορώ να πω ότι αισθανόμουν τον πατέρα Δημήτρη Στανιλουάε ως προστάτη και καθοδηγό μου. Pot să spun că l-am simțit pe totdeauna pe părintele Stăniloae ca pe un ocrotitor și îndrumător al meu. Γιατί αυτό που ελέγχει με το εισοδικό. Όταν πήγα στη Γαλλία, γνώρισα... Ceea ce s-a spus despre εισοδικόν, atunci când am mers în Franța, am văzut și am cunoscut cum trăiesc și cum studiază teologia romano-catolicii. Τους αγάπησα και τους λυπήθηκα. I-am iubit și i-am deplâns în egală măsură. Γιατί ένιωσα μια αντίδραση εσωτερική. Deoarece am simțit o reacție a mea lăuntrică. Εδώ δεν μπορεί να ζήσει ο άνθρωπος. Și am simțit că acolo nu poate trăi cineva. Ο άνθρωπος είναι καταδικασμένος μέσα σε ένα σύστημα. Că în atmosfera aceea omul este condamnat să trăiască într-un sistem. Οπότε... Να σας πω τώρα κάτι άλλο. Όταν σε βασπούν σε άλλο τσεβά, când eram στην Ελλάδα, στα κατηχητικά. În Grecia, la lecțiile de catehetice, cum se erau, confesionale. Στο πανεπιστήμιο. După aceea, la universitate. Ένιωσα ότι υπήρχε κάτι το οποίο δεν με ανέπαυε. Am simțit întotdeauna că și în lecțiile acelea de religie și la universitate era ceva care nu mă odihnea. Κάτι που εμπόδιζε τον άνθρωπο να φτάσει στην πληρότητα της ελευθερίας. Ceva care împiedica pe om să ajungă la plinătatea libertății. Όταν πήγα στη Γαλλία, când am ajuns în Franța, κατάλαβα πόθεν προέρχεται αυτό το οποίο δεν με αναπαύει. Am înțeles de unde provine lucrul acela care pe mine nu mă odihnea. Γυρίζοντας στο Άγιο Όρος, întorcându-mă la Sfântul Munte, βρήκα τον τρόπο και το χώρο όπου μπορεί να ζήσει ο άνθρωπος. Am găsit locul și modalitatea unde omul poate să trăiască. Και χαίρεται κανείς όταν βρίσκει στην Ορθόδοξη Εκκλησία, γιατί δεν χαίρεται αυτός μόνος, αλλά νιώθει ότι αυτή η Ορθόδοξη Εκκλησία είναι αφορμή χαράς για όλο τον κόσμο. Și se bucură cine trăiește în Biserica Ορθόδοξα, nu numai pentru el, ci pentru că simte că Biserica Ορθόδοξα este o bucurie pentru lumea întreagă. Υπάρχει ένα μήνυμα
Există un mesaj al mântuirii, al libertății și al abolirii morții. Toți ortodoxii și neortodoxii se unesc, cei vii și cei adormiți în egală măsură se unesc. De la Sfântul Munte atunci, pentru a exprima și mulțumirile și recunoștința mea pentru teologii romano-catolici, am scris această carte scurtă, Isodicon, tradus în românește cu titlul Intrare în Împărăție. La noi a dat naștere unor probleme, unor tensiuni această carte. Unii au spus că le cam amesteci ca să o faci pe interesantul. Sau vorbești într-un anume fel ca să o faci pe teologul modern. Eu simțeam că nu fac nimic altceva decât mărturisesc, dau mărturie despre ceea ce trăiam în Biserica Ortodoxă. Cei de aproape așadar nu m-au înțeles, dar de departe m-a înțeles Părintele Dumitru Stăniloae. Relațiile omenești așadar nu sunt dependente de distanța geografică, ci sunt de, și depind de înrudirea duhovnicească. Îmi place Părintele Dumitru Stăniloae, deoarece a ajuns la această libertate a Duhului prin smerenie, cum spuneam. Dacă privim omenește aceste lucruri, avem în fața noastră un profil de succes cu studii foarte frumoase, cu diplome și așa mai departe. În Biserica Ortodoxă simți că evenimentul cel mai important este omul însuși. Ceea ce spune Părinte Dumitru însuși. Persoana umană este cea mai mare taină din întreaga creație. Și măreția nu este că sunt tânăr sau că sunt inteligent, ci pentru că sunt om și am înăuntru meu pe Dumnezeu. Deci trecem peste cultură, pot să ajung la succes, pot să ocup poziții importante, însă nimic din toate acestea nu-mi dă satisfacție. Eu vreau să merg dincolo de toate aceste lucruri. Și atunci să vreau din elefăria mea, când și atunci voi găsi libertatea mea când mă voi elibera de toți, dar mă voi și uni cu toți. Mare este cel care a biruit moartea și constituie o binecuvântare pentru toți. Este cel pentru care toate sunt o binecuvântare, nu se plânge de nimeni, de niciun om, de niciun fel de încercare, și el numai prin faptul că există este binecuvântare pentru toată lumea, pentru toți. La Sfântul Munte am simțit această libertate.
cu harizi, e Ecclesia στον άνθρωπο. Pe care o dăruiește biserica omului. Οπότε λες, για αυτό το λόγο η Ορθόδοξη Εκκλησία είναι μια Αγία Καθολική Αποστολική Εκκλησία. Pentru acest motiv, biserica este, biserica ortodoxă este biserica cea una, sfântă, sobornicească și apostolească. Γιατί θεώνει τον άνθρωπο. Pentru că îndumnezește πε om. Για να σου πω κάτι, στο Άγιο Όρος, la Sfântul Munte, am întâlnit foarte mulți μονάχοι που είχαν περάσει τη σοφία, care au depășit înțelepciunea, au trecut prin cunoștințe και όλα αυτά τα περιφρόνησαν, și au ajuns să le desprețuiască pe toate και ζούσαν στην ελευθερία του μέλλοντος αιώνος, și trăiau în libertatea veacului viitor, a veacului ce va să vină. Και πολλοί από αυτούς ήταν Ρουμάνοι μοναχοί. Și mulți dintre aceștia erau călugări români. Τώρα, ζώντας το Άγιο Όρος, trăind la Sfântul Munte, διαβάντος τα θεολόγους, citind teologie pe teologi, νιώθεις μια στιγμή ότι ο πατήρ Δημήτριος, simți că părintele Dumitru Stăniloae, συνέλευε το τελικό μυστικό του πλούτου της Ορθοδόξου Θεολογίας. A înțeles taina așa din, din urmă a teologiei și a bogăției teologiei. Καταρχήν αυτός σε νεαρή ηλικία εντόπισε την αξία του Αγίου Γρηγορίου του Παλαμά. Este extrem de important să spunem că el, foarte de tânăr, a descoperit și a localizat importanța teologiei Sfântului Grigorie Palama. Μετά πάει στο Παρίσι. Αμέσως λα Παρίσι, cum știm. Βρίσκει τα κείμενα του Αγίου Γρηγορίου του Παλαμά. Αγκαισίτα ακόλο τέξτερε Σφούντου Γρηγόρια Παλαμά εν μανουσκρίσε. Τα διαβάζει σε χειρόγραφα. Le citește în manuscrise. Τα μεταφράζει. Le traduce. Και τα σχολιάζει. Și le comentează. Ένας άλλος αγαπητός Άγιος του Πατρός Δημητρίου είναι ο Άγιος Μάξιμος Ομολογητής. Un alt sfânt iubit de Părintele Dumitru Stăniloae este Sfântul Maxim Mărturisitorul. Θέλω να πω το εξής, ότι ο Άγιος ο Μάξιμος, vreau să spun că Sfântul Maxim, γράφει δύσκολα και για, τα, για ένα Έλληνε είναι δύσκολο να τον καταλάβεις. Este foarte greu de înțeles, așa cum scrie el în limba greacă, chiar și pentru un grec. Ο πατήρ Δημήτρος μεταφράζει Μάξιμο Ομολογητή. Părinte Stăniloae traduce pe Sfântul Maxim Mărturisitorul. Ο πατήρ Δημήτρος καταλαβαίνει το μήνυμα που δίδει ο Μάξιμος Ομολογητής. Înțelege mesajul pe care îl transmite Sfântul Maxim Mărturisitorul. Που οδηγεί στην ελευθερία των πάντων. Care conduce, duce la libertatea τουτουρόρ. Αυτό που λέει ο Άγιος ο Μάξιμος, το μεταφράζει και το ζει ο πατήρ. Ceea ce spune Sfântul Maxim, traduce și învață Părintele Dumitru Stăniloae. Είναι ότι ο άνθρωπος πρέπει να ξεπεράσει την άγνοια και την κακία. Anume că omul trebuie să depășească ignoranța și răutatea. Και να φτάσει στη γνώση και στην αρετή. Și să ajungă la cunoaștere și la virtute. Αλλά και η γνώση και η αρετή δεν είναι αρκετή για τον άνθρωπο. Dar nici cunoașterea împreună cu virtutea nu sunt suficiente pentru om. Και λέει ο Άγιος Μάξιμος, αν είναι θεμητό να πούμε, αν είναι επιτρεπτό να πούμε. Spune Sfântul Maxim, dacă ni se îngăduiește să spunem. Αφού περάσει ο άνθρωπος τους όρους των εγνωσμένων καλών, τα σύνορα των γνωστών καλών, dacă este, poate omul să depășească granițele lucrurilor cunoscute, bune cunoscute, cunoștințelor bune, pai pera από την αρετή και pera από τη γνώση, merge dincolo de cunoștință și dincolo de virtute, και γίνεται ένα με το Θεό λόγο, și devine una cu Dumnezeu cuvântul. Και τότε, όταν παντρευτεί η ψυχή το Θεό λόγο, și atunci când sufletul se va cununa, se va însoți prin nuntă cu Dumnezeu cuvântul, τότε γνωρίζει τους λόγους των όντων. Atunci va cunoaște rațiunile lucrurilor, cuvintele, rațiunile lucrurilor. Ενώ πριν η φευθύνε τον Θεό και λόγο, τες διαιρετικές υπήγε το μεθόδης. Πριν înainte de această logodnă căsătorie a sufletului cu cuvântul Dumnezeu, rămânea în lucrurile separate.
ελευθερών της διαιτητικής μέθοδος από τις μεθόδους οι οποίες οδηγούν στις διαρρέσεις. Adică se eliberează prin asta de la metodele care conduc la separări, la scindări, la împărțiri. Οπότε βλέπετε ότι στην καρδιά της πνευματικής ζωής, în inima vieții duhovnicești, οι Άγιοι μας παίρνουν από τη γη. O, Sfinții ne iau de pe pământ și ne urcă la cer și ne dăruiesc împărăția cea viitoare. Atunci omul nu mai face nimic și toate se întâmplă, se petrec cu harul lui Dumnezeu. Spune Sfântul Isaac Sirul, cu puterea credinței poate cineva să dea naștere, să creeze din neființă, din nimic, lumi noi. În timp ce cu sau prin cunoștințele pe care le are poate să construiască ceva, dar care aparține lumii create și care este destinat stricăciunii și pierzaniei. Totul megalo este exis, oti υπάρχει ο Άγιος Μάξιμος ομολογητής. Există așadar un Sfântul Maxim Mărturisitorul, ο οποίος οδηγεί την ψυχή σε αυτή την ελευθερία του μέλλοντος αιώνα. Care conduce sufletul această libertate a veacului ce va să vină. Το μεγάλο είναι ότι αυτή η πορεία προς την τελική ελευθερία δεν ανήκει μόνο σε μερικούς ανθρώπους. Μάρσουλ ασέστα νου απαρτίνε νουμαϊ κτορβά οάμεν εναϊντάρε αυτά σπρε veacul ce va să vină. Αλλά αυτή την ελευθερία τη θέλουμε, τη ζητούμε όλοι οι άνθρωποι. Η libertatea aceasta este dorită și căutată de toți oamenii. Και αυτό το προσφέρει η Εκκλησία, τη διευθυντία λειτουργία σε όλο το λαό. Și această realitate, această libertate este oferită de biserică prin liturghie întregului popor. Γι' αυτό η αναφορά της Θείας Λειτουργίας του Αγίου του Χριστοστόμου τα περιλαμβάνει όλα αυτά. Αναφορά ο αλειτουργίας Σφύντρου Ιωάννου Γκούρα δε Άουρ κουπρίνδε τότε αυτές τις λούκρουρι. Εκεί που αναφέρομαι άξεων και δίκαιων σε ημνήνη, σε ευλογήνη, σε ημνήνη, σε ευχαριστή. Ατούς και σπούνια κουβρεντνικίες που δρυτάτε έστε σε τε λαουδάμ, σε τε μουλσουμίμ, σε νε εγκινάμ τσίεμ. Σιγαρίθε ως ανέκφραστος, απεγνώσεις, αόρμους, ακατάλληλος. Και του είστε, Δουνεζέου, νε κουπρίνς εσύ εδώ πέρα μπορούμε να πούμε αόρατος, ακατάλληλος και ανύπαρκτος. Noi putem să adăugăm și neexistent, necuprins cu gândul, neajuns, nevăzut, putem spune și neexistent sau inexistent, spune Părintele. Adică nu există Dumnezeu așa cum ne-am putea noi închipui cu capacitățile de care dispunem noi care exista. De aceea Dumnezeu este Cel ce cu adevărat există. Και αυτός ο Θεάνθρωπος Κύριος ου καπέστη τα πάντα ποιόν έως εμάς εις τον ουρανό αλλήγαγε τη βασιλεία του Ιατάρισσα. El este Cel care a făcut totuși până când ne-a ridicat la împărăția cerurilor. Nu ne-a lăsat. Πλησιάζω το μάξιμο του ομολογητή. Ενθουσιαζόμαστε. Ne apropiem de Sfântul Maxim Mărturisitorul și ne entuziasmăm. Deoarece acesta ne aterizează într-un fel, ne aduce pe pământ. Harul cel mare al lui Dumnezeu se oferă fiecăruia dintre oameni, se dă fiecăruia dintre oameni. Megalos este o anthropos o cuius agapa. Mare este omul care iubește. Pona. Care suferă și care așteaptă. Și într-o anume clipă, într-un moment anume, va primi cercetarea sau vizita dumnezeiască. Care îl ridică la cer. Și îi dăruiește împărăția ce va să vină.
Και τότε ο άνθρωπος δεν υπερηφανεύεται. Și atunci omul nu se va mai mândri. Γιατί νιώθει ότι όλα αυτά είναι χαρίσματα που του δόθηκαν από το Θεό της αγάπης, ενώ αυτός ήταν ανίκανος γι' αυτό. Simte că toate acestea nu îi aparțin și au fost dăruite de Dumnezeul iubirii. El ar fi fost incapabil pentru ele. Γι' αυτό πρέπει και μια στιγμή, ενώ είναι το ταπεινός, ο ανύπαρκτος άνθρωπος, într-o clipă, deci, într-un moment anume, se unește omul acesta anonim, neînsemnat, cu oamenii mari, sfinții mari ai bisericii, așa cum este Sfântul Maxim Mărturisitorul. Și acolo îl așez și pe Părinte Dumitru Staniloae. Care trece peste toate etapele de formare omenească, studiază filozofia, teologia, învață limbi străine, ajunge să se entuziasmeze de Sfântul Maxim Mărturisitorul στην βασιλεία των ουρανών, την Μέλουσα. Și aterizează, în ghilimele de sigur, zice, în împărăția lui Dumnezeu cea viitoare, ce va să vină. Και εκεί πέρα υπάρχει η εκκλησία των σωζωμένων. Unde este biserica celor mântuiți. Και στο τέλος ο πατήρ Δημήτριος. Și la sfârșit, Părintele Dumitru, ne spune că mi-aduc aminte de familia mea, de mama care mă ducea la biserică, mi-aduc aminte de viața din sat, de oamenii din popor. Οπότε ο πατήρ Δημήτριος παρουσιάζεται μεταξύ μας όχι ως ο διανοούμενος. Nu se prezintă Părinte Dumitru între noi ca intelectual, ca un intelectual. Τα ξεπέρασε όλα αυτά. Le-a depășit pe toate acestea. Και έφτασε στην απλότητα. Și a ajuns la simplitate. Της παιδικότητος, ένα γιο πνεύματι. La simplitatea copilăriei în Duhul Sfânt. Οπότε, εάν δεν γίνουμε παιδιά, δεν μπορούμε να μπούμε στην βασιλεία του Δημιουργού. Dacă nu devenim copii, cum ne spune Domnul, nu putem intra în împărăția cerurilor. Ούτε βλέπετε, είναι μεγάλο πράγμα να είναι κανείς άνθρωπος και ορθόδοξος. Este un lucru mare să fie cineva om și ortodox. Και θέλω να πω το εξής. Și vreau să spun următorul lucru. Είναι ευλογία και χρέος να υπάρχει ένας ορθόδοξος λαός. Este binecuvântare și datorie în același timp să existe un popor ortodox. Un popor ca ortodox, să fie ortodox. Αυτό που τελικά έδωσε ο πατήρ Στανιλοάε. Ceea ce a dat în cele din urmă Părintele Dumitru Staniloae ήτανε όχι η αντιλογία της διαμάχιος αλλά η ομολογία της πίστος, της αλήθειας, της αγάπης του Θεού. Nu o controversă intelectuală, ci a fost o mărturisire a credinței și a iubirii lui Dumnezeu. Εν τέλει, δεν υπάρχουν πολλά προβλήματα. Nu există probleme multe, mai multe probleme. Există o singură problemă în cele din urmă. Ένα πρόβλημα είναι, θέλει ο άνθρωπος ή να μην αποθάνει, να ξεπεράσει τη φθορά και να πει. Omul vrea să nu moară, vrea să depășească stricăciunea și să ajungă în veșnicie. Και αυτό που λέμε και ζούμε στην Ορθόδοξη Εκκλησία. Ceea ce spunem și trăim în Biserica Ortodoxă. Λέμε ότι ο θάνατος τεθανάτωται. Este exact acest lucru, că moartea a murit, a omorât. Αυτό ζουν οι μεγάλοι Άγιοι. Acest adevăr îl trăiesc mari sfinți. Αυτό ζουν ομορύρια μόρτσι. Αυτό ζουν οι απλοί άνθρωποι. Acest lucru îl trăiesc și oamenii simpli din popor. Αυτό εάν ζούμε. Dacă trăim acest lucru, βρισκόμαστε ψυχήτε και σώματι μέσα στην ουράνια βασιλεία. Ne aflăm cu trup și suflet în împărăția cea cerească. Αν αυτό ζούμε μόνο.
Dacă numai acest lucru îl trăim, dacă din lăuntru nostru iese cuvântul slavă Domnului pentru toate, fără niciun fel de alt fel de altă acțiune sau lucrare, noi propovăduim astfel adevărul cel unu care mântuiește lumea. Această predică sau propovăduire este că Dumnezeu din iubire a creat lumea și prin iubire conduce, duce lumea la slava cea din urmă. Οπότε η Ρουμανία έχει ένα μεγάλο κεφάλαιο ότι είναι λειτουργημένη. Ρουμανία are un foarte mare capital de preț, și anume faptul că este ca țară, așa, o țară liturghisită, zice dânsul, care merge la slujbă, la liturghie, adică unde se săvârșește liturghia. Τώρα στο Άγιο Όρος ζηλεύεις κάποιους μεγάλους μοναχούς οι οποίοι είναι χαμένοι. Δεν σχολιάζει κανείς. În Sfântul Munte noi suntem invidiem niște monahi pe care nu îi prețuiește nimeni. Deci sunt ca niște oameni pierduți. Και ένας από τους νέους Αγίους ο πατήρ Πορφύριος, ο Καρσοκαλυβίτης, είχε πει σε νέα ηλικία 16 ετών. Unul dintre noi sfinții, așa, din Sfântul Munte, părintele Cuviosul, părinte Porfirie Capsocalivitul, spunea la 19 ani: θέλω να φύγω, να χαθώ, να μην υπάρχω. Vreau să plec, să mă pierd, să nu exist. Επειδή ήθελε να υπάρχει και να αφήσει αυτόν που υπάρχει και παίρνει όλο τον κόσμο και τον πάει στον παράδεισο. Επειδή ήθελε. Deoarece vroia să existe, de aceea vroia să nu existe. Οπότε αυτό που limbajul Părintei este foarte paradoxal și nu e greu numai pentru aducător, e greu pentru toată lumea, dar spunea dânsul la un moment dat, că anumia parente și în ascolio, monona voiti, și-o ligă de metafrasii, că îi se tot spunea la conferințe că nu-l înțeleg oamenii, dar zice să simt bine. Și atunci dânsul leu, leu, unde o să-i dăm tot ca la venul, la restanul de calare. Πρέπει να γραφτεί ένα γεροντικό. Πρέπει να σε σκρίε ον πατερίκ. Κάποιον ανώνυμον και ανυπάκτον Ρουμάνων μοναχών. Αλ μονάχιλο Ρωμήν ανωνύμ σι ινεξιστένς κου μαρβενί. De la Sfântul Munte. Αυτή είναι η δόξα του Αγίου Όρους. Ei sunt slava Sfântului Munte. Και η δόξα της Οικουμένης. Și slava lumii întregi. Και μια μαρτυρία ότι ο Θεός δημιούργησε τα πάντα από αγάπη. O mărturie concretă, oamenii aceștia, că Dumnezeu a făcut lumea din dragoste. Και όλες οι δυσκολίες που ο Θεός επιτρέπει. Și toate dificultățile, greutățile πε care le îngăduie Dumnezeu. Είναι να γίνουν αφορμή να πετύχουμε τα ακατόρθωτα ανθρωπίνως. Sunt dăruite de Dumnezeu tocmai ca să dobândim ceea ce omenește nu este posibil. Και ο Θεός τα δίδει αυτά. Dumnezeu ne dăruiește aceste greutăți și încercări. Και το ζουν οι ανύπαρκτοι εντός αγωγικών πιστοί μέσα στην Εκκλησία. Și lucrul acesta îl trăiesc anonime aceștia și inexistenții în lăuntru biserică, în biserică. Αυτό υπάρχει στο Άγιο Όρος. Lucrul acesta există la Sfântul Munte. Αυτό υπάρχει σε όλο τον κόσμο. Există în lumea întreagă. Και το μεγαλείο του πατρός Δημητρίου Στανιλοάη. Și μαρετσία Părintele Dumitru Stăniloae. Είναι ότι μορφώθηκε, πέτυχε, έγινε καθηγητής και έφτασε σε αυτήν την ελευθερία. Este că a ajuns, după ce a trecut prin toate fazele, la această libertate a Duhului lui Dumnezeu. Οπότε, εάν θέλουμε να πλησιάσουμε και να γνωρίσουμε τον πατέρα Δημήτρη. Dacă vrem să ne apropiem, să cunoaștem pe Părintele Dumitru Stăniloae, είναι να τον ξεχάσουμε. Trebuie să-l uităm. Να κάνουμε το σταυρό μας, să facem cruce, να προχωρήσουμε στην εκκλησία, să mergem la biserică,
O cadena na secuento stavro po ehe. Fiecare să ducă să ridice crucea pe care o are acolo unde este. Na cani pomoni. Să facă răbdare, să aibă răbdare. Che mia stigmi sa nosi ti sia episcopsi. Și va simți la un moment dat vizita sau cercetarea dumnezeiască. Toate sa dito batera Dimitru Staniloae. Atunci îl va întâlni și îl va vedea pe părintele Dumitru Staniloae cu adevărat. Me prosopo chavogelasto. Cu fața veselă, zâmbind. Che toate sa echi to batera Dimitru Staniloae. Os patera pneumatico. Și îl va avea pe părintele Dumitru Staniloae ca pe un părinte duhovnicesc, ca pe un frate. Adelfo pneumatico e prostatis din zoitul. Și ca pe un ocrotitor în viață. Că tot să anioși o tipatir Dimitrios. Atunci va simți că părintele Dumitru proigite imon este înaintea noastră, merge înaintea noastră. Meti zoitul. Că ti da scadietul mas didi. Cu viața și învățătura lui ne dă, ne arată cum să înaintăm către Hristos, cum să facem să avem răbdare și cum la capătul acestui parcurs vom primi bunătățile cele cerești. Asta este mea poate. Lucrurile acestea, să spun așa, introductiv, Părintele, n-am mai spus nimic din conferința scrisă, cum ați văzut. A spus ceva foarte viu, dar aceasta se va publica într-un fel anume. Urmează întrebările. Dânsul e foarte viu, dar traducerea, cât ar fi omul de viu... Când mi-au spus să vin în România, m-am gândit la părintele Dumitru Staniloae și am zis, mergând pentru prima dată în România, să vorbesc cu noi studenți, merg într-un loc cunoscut. Și mi-a spus cineva, zice, dar nu scrii ceva? I-am spus că nu, n-am scris. Să scrii ceva, zice totuși. Am scris ceva. Afto tha mini. Va rămâne. Εγώ το διαβάζω στα ρωμανικά σε 5 λεπτά. Αν έχει ευλογία. Ορισμένα. Είναι όμορφα πράγματα. Τα διαβάζω, λέτε. Να μην τα πούμε και στα ελληνικά, να είναι μόνο ρουμανικά. Όπως νομίζετε. Μετά ίσως αυτό θα δοθεί, θα τυπωθεί. Ναι, αλλά να ακούσουμε τώρα, πιο καλύτερα. Ωραία. Λίγα πράγματα. Deci până la urmă vă citesc και ο σκούρτ, nu mai citește și dânsu, acest cuvânt, că e foarte frumos, e o poezie. Textul original e și mai poezie, vă puteți închipui. Zice așa, într-o cinstirea și pomenirea părintelui Dumitru Staniloae. Când ne aducem aminte de părintele Dumitru Staniloae, spontan ne transferăm în atmosfera Bisericii Ortodoxe, unde trăim, cităm, crezul dreptmăritor după teologiile inspirate ale Sfinților și ale Bisericii, așa cum se spune în Sinodiconul Ortodoxiei. Crezul Bisericii este unul, dar teologiile inspirate ale Sfinților sunt multe. Fiecare se mișcă, se exprimă în felul lui. De aceea vorbim despre florile cu nenumărate mirezme ale Paradisului. Apropiindu-te de Părintele Dumitru Staniloae, nu întâlnești vreo învățătură anume sau vreo expunere de canoane și rânduieli, ci simți mireasma Duhului. Vezi cum harul adevărului schimbă și transfigurează pe om. Ai în fața ta o persoană sfântă care mărturisește cu blândețe cum trăiește el taina mântuirii. Nu îți transmite adevăruri pe care le-ai auzit sau le-ai citit, ci îți arată cum trăiește însuși, el însuși, îndemnul biblic, gustați și vedeți că bun este Domnul. El a gustat și a fost gustat. Cunoaște și trăiește faptul că Domnul este bun. Această bunătate a Domnului
o exprimă cu toată viața și teologia lui. Nu ne îndeamnă să imităm modul în care ne oferă el propria experiență, ci ne îndeamnă să trăim noi în Hristos, să ne bucurăm de viața noastră, să ne mișcăm liber și să vorbim limba noastră a fiecăruia. Cei ce cred vorbesc în limbi noi. Chipul și viața lui întreagă te inspiră, deoarece o vezi luminată și desfășurată sub lumina cea neînsărată. Se naște într-un sat din părinți evlavioși, creștini ortodoxi. Este educat și își formează caracterul în atmosfera iubirii dumnezeiești. În lumina Harului se cunoaște pe sine însuși lumea întreagă. Lucrul acesta îi dăruiește o constituție puternică și un simț critic dezvoltat care îl ajută să se miște liber între oameni și în problemele epocii sale. Este din fire genial, prinde cu ușurință lecțiile, știința, trece foarte repede peste treptele școlilor. Vocația sa personală și dorința familiei și a mediului bisericesc mai larg în care trăiește este să devină preot. Ca elev se distinge între cei de vârsta lui, are carisme naturale și interese duhovnicești. Are o capacitate deosebită de a învăța limbi străine și este interesat de filozofie și de artă. Nu rămâne la acest nivel, nici nu le comentează, nici nu le promovează, le valorifică ca posibilități pentru a descoperi mărgăritarul de preț. Primește în țara lui educația teologică ortodoxă. Când se află pentru studii în Germania, cunoaște teologi protestanți și romano-catolici. Vede devierile teologice ale eterodoxilor și căutările esențiale ale filozofilor. Se lasă ajutat de toate. Nu este atras de rătăcirile sau căderile omenești. Înțelege și îndreptățește căutările oamenilor în câmpul teologiei, al filozofiei și al artei. El însuși a aflat răspunsul ca plinătate de viață și libertate în biserică. Nu este deranjat de potrivniciile pe care le întâlnește, ci se ajută de acestea ca să se înrădăcineze mai mult în tărâmul Harului și să ofere tuturor roadele Duhului. Foarte de timpuriu descoperă Harul ascuns al Sfântului Grigore Palama, care recapitulează cu viața și cu lucrarea sa teologia și spiritualitatea ortodoxă. Are dispoziția necesară și capacitatea să lucreze, să aducă la lumină acest tezaur uitat. Merge la Paris, descoperă textele needitate ale Sfântului, le studiază în manuscrise, le traduce și le comentează. Scolile pe care le face în general la textele patristice sunt creație personală a sa. Arată cât de mult le înțelege și le iubește. Se află în întregime în comuniunea Sfinților. Acolo se odihnește, se întărește și se maturizează. De aceea, nezgomotos, emană valuri de mireasmă care arată trăirile de negrăit ale Raiului, pe care nu este omului îngăduit să le grăiască. Nu acceptă duhul răutății care urăște eliberarea și îndumnezeirea omului. De aceea, Părintele Dumitru Stăniloae este condamnat și dus în închisoare de puterile Întunericului care vor să nimicească pe om. Dar toate acestea trec și rămâne adevărul lui Dumnezeu omul, Domnul, ca iubire întrupată, care pe toate le suferă pentru a mântui pe toți. Mulți spun că Părintele se exprimă greoi, cred mai curând că vorbește liber și personal. Arată oamenilor minunile pe care le întâlnește în viața cea întru Hristos. Se simte frate cu toți ceilalți. Mărturisește acest lucru cu o claritate absolută. Cităm: eu sunt viața celuilalt și celălalt este viața mea și Hristos ca persoană, nu numai omenească, ci și dumnezeiască, este viața noastră. Exprimă cu dragoste și simplitate problemele existențiale pe care le are omul și oferă tuturor soluția pe care o găsește în biserică.
a primit arvuna vieții și a împărăției viitoare. Trăiește faptul că Dumnezeu este iubire și că omul este învăluit de dragostea dumnezeiască. Se dăruiește pe sine celorlalți și ceilalți se dăruiesc la rândul lor. Unele mărturisiri personale și dăinuiri luminează viața sa în întregime și opera sa. Cităm: mântuirea înseamnă relație, comuniune strânsă cu Iisus Hristos și nu a te conforma individual unei învățături anume. Dacă textele lui sunt dificile, cuvântul vieții și exemplul lui este limpede și mângâietor. Când vorbește cu greutate, ne spune clar că trebuie să ne ostenim într-o nevoință. Avem de parcurs un drum pentru a ajunge la destinația finală. Cine vrea să se apropie, să cunoască pe Părintele Dumitru, ca părinte duhovnicesc și rugător, are de parcurs un drum. Ascultă îndemnul, urmează petrecerea mea, ca și când ar spune, înaintează în biserică, ridică cu răbdare crucea ta personală, cere ajutorul dumnezeiesc cu rugăciunea: Doamne Iisuse Hristoase, miluiește-mă. Trebuie să ai răbdare și va veni cercetarea cea dumnezeiască în chip de binecuvântare personală. Va umple cu bucurie și va întări credința ta. Atunci îl vei descoperi pe Părintele Dumitru ca pe un frate mai mare, ca pe un părinte duhovnicesc. Vei înțelege teologia lui, vei cunoaște misiunea lui. Părintele Dumitru Stăniloae se descoperă ca un dar al cerului și ne face cunoscută înțelepciunea mult felurită a lui Dumnezeu. Este model de teolog, deoarece este model de credincios. Prin prezența lui explică tainele de neînțeles ale vieții. Nu a ajuns să cunoască pur și simplu pe părinții bisericii, ci a dobândit etosul lor. Modul de viață arată întruparea cuvântului, îndumnezeirea omului și abolirea morții. Este căsătorit și se ocupă cu filocalia părinților niptici. Este un teolog talentat și distins, dar petrece ca un simplu levit împreună cu poporul lui Dumnezeu. Ajunge la adânci bătrânețe, dar are un duh tineresc. Adoarme în Domnul, pleacă, dar rămâne prezența lui ca o binecuvântare nestricăcioasă. Este iubit de monahi și de mireni, de ortodoxi și de heterodoxi. Credința via lui se exprimă ca mărturisire și nu ca împotrivire în cuvânt. Astăzi se scriu multe tratate teologice și teze de doctorat despre teologia dânsului. Toate sunt bune și binevenite, dar nu trebuie să uităm izvoarele tainice care hrănesc și constituie binecuvântarea veșnică. Ne trimite la începutul vieții, care îl duce carismatic până la sfârșit, deoarece cunoaște pe Cel care este Alfa și Omega al tainei vieții. Mărturisește: mă inspir încă și astăzi din viața familiei mele, a satului și a poporului meu. Distinși tovarăși de drum care îl înconjoară tainic pe Părintele Dumitru sunt niște oameni din popor necunoscuți pentru școlile lumii. Aceștia se află în Sfânta Sfintelor a Fericirii Viitoare. Ei vădesc harul bisericii și mângâie lumea. Ei propovăduiesc fără glas împreună cu Părintele Dumitru că Dumnezeu atât de mult a iubit lumea încât pe Fiul Său cel unul născut l-a dat ca tot cel ce crede în El să nu piară, să aibă viață veșnică. Fie ca noi toți să avem rugăciunea tuturor sfinților. Amin. Voi da și direct în întrebări. Ce învățătura a Părintelui Stăniloae considerați că ar fi cea mai folositoare pentru noi tineri? Mai citești o întrebare.
învățătura Părintelui Stăniloae considerați că ar fi cea mai folositoare pentru noi tineri? Încă una. Mai stai, ca să recapitulăm. Ne puteți spune câteva caracteristici de pedagog ale Părintelui Stăniloae? E o dedicație pentru decan. Vă dați seama că Părintele Vasilios l-a cunoscut pe Părintele Stăniloae nu în întreaga operă. Și în ceea ce a fost tradus în limba, în limba greacă. Așa că și să nu credeți că dânsul a epuizat învățătura Părintele Stăniloae. Așa cred că întrebările trebuie să sunt chiar foarte abrupte. Pentru că n-a avut, dar vedeți că prezentarea pe care a făcut-o este parcă la un nivel cu totă parte. V-a spus de profesor o poezie. A simțit ca cel care era într-un tip, într-un fel de rudine spirituală cu părintele Stăniloae. A simțit Duhul aceleași gândiri. Păi de Arhijun erotisis. Rotane. Ian Borite la Mașpite, mii από τις διδασκαλίες του πατρός Στεννιλόαε, λένε οι νέοι, που τα είναι ιδιαίτερα ωφέλιμοι για τους νέους. Δεν έχετε το βιβλίο του. Λέγεται ότι ο πατήρ Δημήτριος μιλάει δύσκολα. Spune despre Părintele Stăniloae că vorbește greu, dificil, adică greu de înțeles, nu că... Ala, υπάρχουν μερικές διατυπώσεις σύντομες που φωτίζουν το όλο θέμα. Dar sunt câteva formulări scurte care limpezesc totul, aruncă lumina asupra întregului. Αυτό που λέει στην εισαγωγή, στον πρόλογο της ελληνικής μεταφράσεως. Iată ce spune în prefața traducerii grecești a dogmaticii sale. Το ανθρώπινο πρόσωπο είναι το μεγαλύτερο μυστήριο του κτιστού κόσμου. O persoană umană este cea mai mare taină a lumii create. De exemplu. Και αυτό που είχα διαβάσει που λέει ότι εγώ ζω για τον άλλον και ο άλλος ζει για μένα. Și faptul că eu trăiesc pentru celălalt și celălalt trăiește pentru mine. Οπότε το θέμα της πνευματικής ζωής είναι μια σχέση με τον Ιησού Χριστό και όχι μια τήρηση κάποιων εντολών. Prin urmare, esențialul vieții duhovnicești este relația concretă cu Hristos și nu păstrarea sau acomodarea cu niște porunci sau învățături. Οπότε αυτές τις βασικές αλήθειες ότι σώζω την ψυχή μου όταν την χάνω είναι και του Κυρίου και του Ευαγγελίου, αυτά τα πράγματα τα ζει ο πατήρ Δημήτριος. Ο Παρίντερ Δημήτριος Στανιλουάη τρεγέστε, σε σύμπτε, διν πουτσίν κτσιτέστε κινεβά, σε σύμπτε κατεβέρουλε εσενσιάλε λε Δόμλου Χριστός λε τρεγέστε. Κουνέστε δε φάπ, δε εξέμπλου, φάπ του κα αμπιά τούνσι σαλβέ σούφλε του κεντσιλ πιέρσι. Και όταν κανείς ζητάει τα τίμια, τότε καταλαβαίνει ότι ο πατήρ Δημήτριος δεν μας κάνει απλώς διανοήσει, αλλά μας δείχνει το δρόμο της ελευθερίας από το θάνατο. Εσενσιάλ είστε καλά παίντε Δημήτρου Στανιλόαη, νου αβέμ ο μανιφεστάρε, ο εξπριμάρε, η ιντελιγένσια, η ουμάνε, τσι αβέμ ο ινδικάρε, ο αρετάρε, α δρούμουλοι βιέτσι. Και αυτό που λέει μετά από την όλη δόξα του και τη σταδιοδρομία τη θεολογική επιστημονική λέει ότι τρέφομαι ακόμη από το χωριό. Eu am fost impresionat, spune Părintele, de faptul că după o carieră teologică, universitară, atât de strălucită, afirmă că eu mă hrănesc din credința simplă a mamei și a poporului meu, zice. Faptul acesta este esențial.
Και σήμερα που πήγαμε σε διάφορες εκκλησίες, νιώσαμε ότι ο ρουμανικός λαός είναι ένας λαός ορθόδοξος προσευχόμενος. Am simțit astăzi, ne-am dus prin câteva biserici și am simțit lucrul ăsta, că poporul român este un popor rugător. Έμπαινες μέσα στην εκκλησία και ένιωθες ότι είναι ένας χώρος προσευχής. Intrai în biserică și simțeai că locul acela este un loc de rugăciune. Ο καθένας εξεφράζεται με το δικό του προσωπικό τρόπο. Fiecare se exprimă în felul lui personal. Και κανείς δεν ενοχλούσε τον άλλον. Și nimeni nu deranjează πe celălalt. Ένας ήταν ο γονατισμένος κάτω. Unul stătea în genunchi. Άλλος ασπάζονταν μια εικόνα. Altul săruta o icoană. Ήταν μεγάλοι, μικροί, άντρες, γυναίκες. Unii mari, alții mai mici, unii bărbați, femei. Αυτό είναι μια εικόνα της ζωντανής ορθόδοξης. Aceasta este o imagine a Bisericii vii, Bisericii Ortodoxe vii. Μας δείχνει πού γεννήθηκε και ποιος έδωσε αγωγή στον πατέρα Δημήτρη. Care ne arată unde s-a născut și unde a fost educat Părinte Dumitru Staniloae. Οπότε ο πατήρ Δημήτριος είναι οδηγός όλων. Părinte Dumitru Staniloae este îndrumătorul tuturor. Επειδή φανερώνει τη χάρη της Ορθόδοξης Εκκλησίας. Tocmai pentru faptul că ne descoperă, ne face văzut harul Bisericii Ortodoxe. Και νομίζω και ο ορθόδοξος ρουμανικός λαός στη θέση που βρίσκεται. Și cred că poporul ortodox român în locul aici în care se află έχει αυτή την αποστολή να δώσει τη μαρτυρία της πληρότητας της ζωής που βρίσκει μέσα στην Ορθόδοξη Εκκλησία. Are această misiune să dea mărturie plinătății de viață pe care o găsește în Biserica Ortodoxă. Vede ότι η γλώσσα η ρουμανική είναι λατινογενής. Limba română este de origine latină. Έχει στοιχεία σλαβικά. Are și elemente slave. Έχει κάποια και ungarezică. Poate să aibă și din Transilvania. Pantos, Καθόλου δεν έχει. Έχει ορισμένα. Πάντως, έχετε γείτονες. Από όλους, γείτονες. Την Ουκρανία, την Βουλγαρία. Όταν είναι ορθόδοξη η Ρουμανία, ορθόδοξος λαός τότε, είναι ευλογία για όλους. Când biserica, când un popor este ortodox, este o binecuvântare nu numai pentru el, este o binecuvântare pentru toți. Και όλες οι δυσκολίες που παρουσιάζονται, αν παρουσιάζονται, și toate dificultățile pe care le întâmpină, dacă le întâmpină, μετατρέπονται σε ευλογίες. Se transformă, se preschimbă în binecuvântări. Και το άλλο που δίνει μαρτυρία από την Δημήτρης, ότι όλα τα προβλήματα, τα προσωπικά, τα οικογενειακά, τα κοινωνικά, τα παγκόσμια, λύνονται με την λογική της Ορθόδοξης Λειτουργικής Θεολογίας. Și ceea ce găsim la Părintele Dumitru Staniloae foarte limpede este că toate problemele, la orice nivel s-ar afla, la nivel personal, al familiei, al bisericii, al societății, toate își găsesc rezolvarea în lăuntru liturgiei bisericii. Και φανερώνει ο πατήρ Δημήτριος αυτό το μεγάλο γεγονός ότι η Ορθόδοξη Εκκλησία φανερώνει την αγάπη του Θεού και πώς μπορεί να δοξαστεί και να φανεί ως τη μέγιστη μορφή ένας απλός άνθρωπος του λαού. În Biserica Ορθόδοξα, numai și lucrul acesta, îl arată Părinte Dumitru Staniloae cum poate un om necunoscut să ajungă, și numai în Biserica Ortodoxă poate întâmpla asta, să ajungă la măreția cea mai de sus, la slava cea mai mare, un om simplu. Και εδώ και εγώ να σου πω, στο Άγιο Όρος ενθουσιάζεσαι, αλλά πάμεσαι γιατί βρίσκεις τη φιλοσοφία και την ελευθερία και τη χάρη πέρα από τη σκέψη και τη διανόηση. La Sfântul Munte, tocmai acest lucru te entuziasmează. Găsești înțelepciunea dincolo de intelectualitate, de știință. Και αυτό για το οποίο μιλάει ο Άγιος Μάξιμος Ομολογητής, το ξεπέρασμα της κακίας και της αγνίας και το ξεπέρασμα της γνώσεως και της αρετής, το κατάλαβε και το έζησε ο πατήρ Δημήτριος και νομίζω ότι μου κάνει εντύπωση ότι το καταλαβαίνει και το ζουν κάποιοι αγιορείτες και τονίζω.
Κάποιοι Ρουμάνοι αγιορείτες. Această depășire despre care vorbește Sfântul Maxim Mărturisitorul și pe care Părintele Dumnezeu Stănoiu a înțeles-o foarte bine, depășirea cunoștinței și a virtuții, aceasta o trăiesc monahii și accentuez unii monahi români din Sfântul Munte. Mereu sinehia, δεν είναι μόνο μοναχία, αλλά ένας οποιοσδήποτε πιστός μέσα στην Ορθόδοξη Εκκλησία, όταν μάθει να κάνει υπομονή, δέχεται αυτή τη θεία επίσκεψη. Dar nu numai monahii, ci oricare credincios din Biserica Ortodoxă, dacă învață să aibă răbdare, va primi această cercetare a Harului Dumnezeiesc. Αυτό που λέμε στην ακολουθία του, των Θεοφανιών, διακαταδύσεως η προς Θεόν ημών άνοδος γέγονε. Ceea ce spunem la slujba botezii, nu știu dacă reușesc să traduc exact, dar sensul este că prin afundare, prin adâncire, suntem ridicați la cele dumnezeiești. Da, αυτό που zic el, Apostolul Pavel, ότι όταν ασθενώ τότε δυνατός ημί, sau ceea ce spune Sfântul Apostol Pavel, atunci când sunt slab, atunci sunt puternic. E αυτό που λέμε ότι πες μου ποιος είναι ο φίλος να σου πω ποιος είσαι, μπορούμε να πούμε πες μου ποιο είναι το κάφημά σου για να σου πω ποιος είσαι. Așa cum există și proverbul care spune, spune-mi cine e prieten cu tine ca să spun cine ești, eu aș zice spune-mi care e lauda ta ca să spun cine ești, cu ce te lauzi tu ca să spun cine ești. Και τι γίνεται με σεξ. Ο Απόστολος Παύλος λέει, ήδη στα ου μάλλον καθιέσω με αντε τις ασθένειές μου. Αυτός καθιέται για τις ασθένειές του. Σφυντου Παύλ σε λάουδα κου σλεμπιτσούνλε λουί, νου κου σουκτσέσελε λουί. Οπότε, μέσα στην Εκκλησία όλοι μας είμαστε αδύνατοι. Εν πισέρικα τόσο είναι σλάβ, νε πουτινσός. Και ανθρωπίνως προχωρούμε στα γερατιά και στο θάνατο. Σου ομενέστε να εντρεπτάς σπρε πατρνέτσε και σπρε μόρτε. Αλλά ζώντας μέσα στην Εκκλησία, dar trăind în biserică, προχωρούμε στην αύξηση της δυνάμεως, înaintăm în creșterea puterii, de fapt, και στην ανατολή του αδύτου φέντου, și spre răsăritul luminei celei neînserate. Το έδειξε με τη θεολογία του και με το παράδειγμα του ο πατήρ Δημήτριος. Lucrul acesta l-a arătat Părintele Dumitru Stăniloae cu învățătura lui și cu exemplul vieții lui. Ne arată drumul vieții care e valabil pentru orice creștin ortodox. Și când trăim așa, trăim în rai. Și fără alte diadicații, μεταδίδομαι σε όλο τον κόσμο την αλήθεια ότι η Εκκλησία, η Ορθόδοξη είναι μια Αγία Καθολική Εκκλησία. Și fără niciun fel de efort și niciun fel de inițiativă, transmitem lumii că Biserica Ortodoxă este Biserica cea una sfântă, sobornicească și apostolească. Pentru că este Biserica în care se arată iubirea lui Dumnezeu. Apară-mi chiar erotici, Gherunda? Apară-mi chiar erotici. Μια συμβολή, συμβολή για πώς να προσεύχεται κανείς. Για την προσευχή. Όταν κανείς ζήσει μέσα στην Εκκλησία, τα μαθαίνει όλα. Când cineva trăiește în biserică, le învață pe toate de acolo. Αλλά αυτό το οποίο εν ολίγης συγκεντρώνει όλες τις προσευχές είναι το Κύριε Ελέησον. Dar toate rugăciunile sunt în puține cuvinte concentrate în Doamne miluiește. Κύριε Ιησού Χριστέ του Θεού ελέησον με. Doamne Ιησού Χριστός, Φίλου του Δημιουργού, μιλουέστε-μα πε μήνε. Όταν αυτό το λέμε συνειδητά, când zicem această rugăciune cu conștienți, συνέχεια αυτό γίνεται η αναπνοή της ψυχής και του σώματός μας. Aceste cuvinte devin respirație a sufletului și a trupului nostru. Και αυτό μας τρέφει. Și ne hrănește la propriu. Αυτό μας φωτίζει. Ne luminează. Και μας κάνει συντροφιά. Și ne face τοβερασίε. Και όπως είτε δουλεύουμε, είτε
Fie lucrăm, fie mergem, fie dormim. Măruntaile noastre, rânchii noștri, cum spunem, lucrează. Respirăm. Inima noastră bate mai departe. Fie că dorm, fie că sunt treaz. Harul acestei rugăciuni, Doamne Iisuse Hristoase, miluiește-mă, funcționează ca și inima care funcționează și când dormim. Lucrează. Cu cât trece timpul și pierd puterea fizică, cu atât devin mai puternic, de fapt. Ανθρωπίνος, εάν δει κανείς τα πράγματα, οδηγούμεθα από την παιδική ηλικία στην νεότητα, στο γύρας και στο θάνατο. Ομενέστε, cum spuneam, mergem de la copil, la vârsta de copil, la bătrânire și la moarte. Μέσα στην εκκλησία, în biserică, însă și în viața duhovnicească, νιώθουμε ότι η πορεία της ζωής είναι μια πορεία με πολλούς σταυρούς, η οποία πορεία οδηγεί στην Ανάσταση. Înaintarea în viață este cu foarte multe cruci, dar care nu duce la moarte, ci duce la viață și la înviere. Και αυτό το πράγμα δεν είναι ότι μαγικά περιμένουμε τον παράδεισο στην άλλη ζωή, αλλά είναι από τώρα. Nu se întâmplă magic, nu trăim numai cu speranța că odată ne vom dobândi Împărăția Cerurilor și de acum participăm, trăim această realitate. Uite, mi-a stimit ca nici Iremi. De nechi problemata, iată mi-a ότι μια αγάπη τον περιβάλλει. Poate că vi se întâmplă și dumneavoastră, la un moment dat fiecare dintre noi își află o anumită liniște și simte că este îmbrățișat și încurajat de dragoste. Uite. Αυτή η αγάπη εκ του μειόντος της ζωής μας παρήγαγε. Και pentru că această dragoste, această iubire dumnezeiască ne-a dus de la neființă la ființă. Αν παρατηρήσουμε στη ζωή μας, ο Θεάνθρωπος Κύριος, αοράτος σύνεστη, υπάρχει και συνέχεια μας κατευθύνει. Οπότε λέει κανείς, αυτός ο οποίος εκ του μειόντος με δημιούργησε, αυτός που σ' όλη μου τη ζωή με κατήφθηνε, αυτός είναι αγάπη και χωρίς άλλες σκέψεις αφήνω τον εαυτό μου σε αυτόν. Και αυτός θα κάνει το καλύτερο από ό,τι μπορώ εγώ να φανταστώ. Când ajunge cineva să se încredințeze de faptul că lumea aceasta a fost făcută din iubire și că din iubire este condusă și dusă la împlinirea finalității ei, atunci te predai întru totul celui care din dragoste a făcut lumea și o duce. Și nu mai aștepți de la tine nimic, ci totul aștepți de la Dumnezeu. Și tot în telos, όταν η ευχή του Κύριου Ιησού Χριστέου του Θεού ελέησον με, είναι μια άλλη έκφραση, γεννηθήτω το θέλημά σου. După această rugăciune mai putem adăuga și facă-se voia ta. Νιώθει κανείς ότι ήδη από τώρα άρχισε μέσα μου ανακαίγει ένα φως άδυτο. Atunci când spunem lucrul ăsta, dacă simțim spunând lucrul ăsta, facă-se voia ta, înseamnă că în lăuntrul nostru a început să răsară lumina cea neînsărată a împărăției. Și se întâmplă cu noi și aplicăm ceea ce spunem în biserică pe noi înșine și unii pe alții și toată viața noastră lui Hristos Dumnezeu să o dă. Αυτό που είπε ο Κύριος επάνω στο Σταυρό, Πάτερ, ισχύρα σου παρατήθηκε. Sau ceea ce a spus Domnul pe cruce, Părinte, în mâinile tale îmi dau Duhul. Οπότε, εγώ είμαι αδυνατός, εσύ είσαι ο δυνατός εν αγάπη. Eu sunt slab, tu ești cel puternic în iubire. Εγκαταλείπω τα πάντα σε σένα. Și mă predau întru totul ție. Και όλα αγιάζονται και παίρνουν ζωή. Și toate în felul acesta se sfințesc și primesc viața. Όλα τα πρόσφυρα τελειώνουν και τα αιώνια δεν τελειώνουν ποτέ. Toate cele trecătoare se sfârșesc, cele veșnice nu se sfârșesc niciodată. Εσύ είσαι η ζωή μου και η ζωή όλου του κόσμου. Tu ești viața mea, spunem Domnului, și ești viața lumii întregi. Direct. E o întrebare legată de relația între
drumul acesta duhovnicesc și cultură pe care Părintele Vasile s-a amintit-o de mai multe ori, mai ales în contextul depășirii drumului. Ceea ce eu știu că am amintit. Întrebați direct, că n-are timp. Deci întrebarea e legată de rațiunile creației care l-au preocupat pe Părintele Stăvitoare și a lăsat problema asta un pic deschisă, și anume problema relației dintre aceste rațiuni și știință. Ενδιαφέρεται για την σχέση ανάμεσα στους λόγους των όντων, στο κατά στον Μάξιμο και την επιστήμη. Όχι, για τους λόγους των όντων και την επιστήμη, επειδή ο ίδιος ασχολείται με την σχέση θεολογίας και πολιτισμού, κουλτούρας. Από την τρεβάρα που δεν άκουσα, το μόμεντο που νεβορτέστε δε ομένοι δε πεμούντε λεγουπάτους, δε πελούγκα, μας μιλάτε για μοναχούς που έχουν ξεπεράσει cultura, cunoașterea, την επιστήμη, την κουλτούρα, τον πολιτισμό και όλα. Acești monahi au un tip de experiență acestor rațiuni creare. Και αυτοί οι μονάχοι έχουν την πείρα αυτών των λόγων, των όντων. În momentul ăsta eu am senzația că această experiență a monahilor retrași, η πείρα αυτή, a rațiunilor create, nu a experiențelor maxime cu Dumnezeu, sunt limitate față de un om de știință care cercetează mai sistematic creația lui Dumnezeu cu gândul la Dumnezeu și nu... Έχει την εντύπωση ότι και ένας επιστήμονας που μελετά και σπουδάζει την δημιουργία του Θεού, πιστός άνθρωπος, επιστημονικά μπορεί να φτάσει σε γνώση και σε πείρα που να ξεπεράσει την γνώση και την πείρα των μοναχών. Των μοναχών. Των μοναχών. Deci e o provocare, dacă nu crede că pe Athos ar merita, pe lângă adâncirea acestei rugăciuni, αν δεν αξίζει, λέει, οι μονάχοι, τέλος πάντων, στο όρος, να υπάρχει και ενδιαφέρον για την έρευνα την επιστημονική. Να πω κάτι. Σας πούν δίσε τσεβά. Εάν τυχόν έδωσα την εντύπωση ότι κάνω διαφήμιση του μοναχισμού, έπεσα έξω. Θα κουκουμβά, αν λασά την πρέσια και ο φακ πουμπλιτσιτάτες προπαγάνδα μοναχισμού, λυνσάμε καμία σουά την πρεζεντάρια. Στη συνέχεια, η έρευνα είναι καλή. Σερτσετάρε, bine înțeles, este un lucru bun. Και ο Θεός θα μπορούσε να μας κάνει, να μας δημιουργήσει άπτες τους και να μας βάλει σε ένα παράδεισο που να είμαστε όλοι τέλειοι. Αλλά ο Θεός δεν το έκανε αυτό. Dumnezeu ar fi putut să ne facă desăvârșiți din star, să ne pună într-un rai de la început, dar n-a făcut lucrul ăsta. Και στη συνέχεια, λέει, βασιλεία των ουρανών είναι κάτι μικρό με μεγάλο δυναμισμό. Είναι μια ζύμη, ένας όρος συνάμεις που πεθαίνει. Împărăția lui Dumnezeu este ceva mic care are un dinamism, o dinamică foarte puternică. Este o sămânță de muștar care crește, este un aluat care dospește toată frământătura. Și taftohrona, este cati megalo, me poli savura mesa, opus, to dihti, to piu, pianita. În egală măsură este și o ceva mai mare care, în care sunt amestecate lucrurile. Cum e, de exemplu, în avodul în care sunt mulți pești cu multe... Είναι ο αγρός στον οποίο ο εχθρός έσπερε ζάχαρη. Σαν είναι ο γόρου in care βρεσμάσου ασεμενά την εγγύνα εν γρήγο. Κοίτα, αυτό που έχει σημασία είναι η αξία του να είσαι άνθρωπος. Ceea ce are foarte mare importanță este valoarea de a fi om. Μετά να ερευνάς. Να ερευνάς, να ζητάς, να μάθεις κάτι. Έχει αξία. Are importanță, într-adevăr, are valoare să cercetezi, să cauți ceva.
και να μην σε ικανοποιεί καμία επιτυχία, καμία γνώση. Să nu te satisfacă niciun succes, nicio cunoaștere. Αυτό που λέγει ο Άγιος Γρηγόρης ο Νήσις, ότι κάθε μια κατηλημένη χώρα είναι η αρχή μιας νέας πορείας. Ceea ce spune Sfântul Grigore de Nisa, orice tărâm cucerit este cucerit, orice țară cucerită este începutul unui nou drum. Οπότε, είναι χάρισμα αυτό των απαιτητικών να ξεπερώσουν τα πάντα. Este o harismă, un dar pentru cei care au exigența de a depăși totul. Και λέει ο Αβάς Ισαάκος, μακάρι στους χίλιους ένας, να κατορθώσουν, να περάσουν τα όρια του κτιστού κόσμου și και spune, να φτάσουν στα υπερφύσιν. Ava Isaac, măcar dintr-o mie unu, să ajungă să depășească limitele lumii create și să guste din lumea necreată. Αλλά αυτός που τα ξεπέρασε όλα είναι μια ευλογία για όλους μας. Dar cel care a reușit să le depășească pentru sine nu este numai pentru sine o binecuvântare, ci este o binecuvântare pentru toți, pentru noi toți, pentru toți ceilalți. Lene, εγώ, παππού, δεν τα ξεπέρασα, αλλά επίσης τα ξεπέρασες εσύ. Είσαι της ίδιας φύσης με μένα και εγώ μετέχω στη δική σου τη χάρη. Eu n-am reușit să depășesc aceste lucruri, dar dacă tu, părinte, ai reușit să depășești această graniță, întrucât suntem aceeași fire și eu particip la această reușită, la această depășire a ta, mă împărtășesc. Οπότε, αυτό το ξεπέρασμα το πάντων σε μια οδό που δεν έχετε αλλούς, αυτό είναι το χάρισμα που απολαμβάνει κανείς στην Εκκλησία την Ορθόδοξη. În biserică lucrul acesta trebuie urmărit și de lucrul acesta trebuie să ne bucurăm, de depășirea a orice, a tuturor. Και ο μεγάλος είναι ο τολμηρός που τα θυσίασε όλα και κέρδισε αυτή τη χάρη την υπερφύσικη αίσθηση. Mare este cel care până la urmă sacrifică totul pentru a câștiga această cunoștință a lumii necreate. Δεν είναι μεγάλος ένας μοναχός ή ένας παπάς ή μια γυναίκα ή ένα μικρό παιδί, ένας μεγάλος, αλλά είναι μεγάλος ο τρελός που τα έδωσε όλα χάρη του ενός. Nu este mare cel care după logica noastră omenească reușește, fie că e bărbat, femeie, copil sau nu știu ce, ci este mare în fond nebunul care a renunțat la tot, a pierdut tot, renunță la tot pentru acest dar al depășirii lumii. Până ferete ότι ο Άγιος Αντώνιος διερωτήθη σε ποια μέτρα βρίσκεται και ο Θεός τον έστειλε σε ένα τσαγκάρι στην. Vă amintiți cuviosul Antonie cel Mare a întrebat la ce măsură este și Dumnezeu l-a trimis la un pantofar, parcă, din Alexandria. Cizmar. Και ο Τσαγκάρης είναι μεγαλύτερος από τον Μέγα Αντώνιο. Și Cizmarul este mai mare decât Antonie cel Mare. Γιατί το να είσαι Μέγας Αντώνιος δεν είναι απλό πράγμα. Pentru ca să fie Antonie cel Mare nu este un lucru simplu. Αλλά το να είσαι άγνωστος και τίποτα είναι μεγάλη επιτυχία. Dar să fii necunoscut și să fii nimic este un mare, mare reușită. Οπότε βλέπετε μια στιγμή ένας μικρός, ένας μεγάλος, ένας άνδρας, μια γυναίκα φτάνει σε αυτή την κορφή και γίνεται η παράκληση όλων μας. Poate să ajungă cineva, fie bărbat, fie femeie, fie tânăr, fie vârstnic, la această statură și atunci este mânghiere pentru toți. Είδατε με τον Ντοστογεύσκη, είναι ένας άνθρωπος βασανισμένος, αλλά έχει μια αίσθηση και μια αναζήτηση. Ντοστογεύσκη este un om chinuit, dar are o căutare, are un simțământ al realității. Αυτό που λέει, εγώ τα θυσίασα όλα και έφτασα μέχρι στα άκρα, εσείς δεν φτάσατε ούτε μέχρι τη μέση. Eu am sacrificat totul și am ajuns la extremă, voi n-ați ajuns nici la mijlocul drumului, spunea. Και μια στιγμή λέει ο Ντοστογεύσκη, εγώ θέλω το Χριστό και όχι την αλήθεια. Ντοστογεύσκη, știți că spunea, eu vreau pe Χριστός, nu vreau adevărul. Και αν μου αποδείξει ότι ο Χριστός είναι έξω από την αλήθεια και πράγματι είναι έτσι, εγώ θέλω το Χριστό και όχι την αλήθεια. Și dacă îmi demonstrați că Χριστός este dincolo de adevăr, în afara adevărului și într-adevăr așa este, eu vreau pe Χριστός și nu adevărul. Οπότε αυτός δίνει μια τέτοια μαρτυρία που ξεπερνά την ανθρώπινη λογική και φέρνει την παράκληση σε όλο τον κόσμο.
Aceasta este realitatea care depășește logica, înțelepciunea omenească și ea aduce mângâiere lumii întregi. A fost singhinit în anițe, fuziști din si, cheftan și tonadit. Acest lucru mișcă pe Nietzsche, de exemplu, care trăiește în apus și ajunge la concluziile lui că Dumnezeu a murit. Kurosawa fuziști în Japonia sau pe Kurosawa care trăiește în Japonia și s-a sinucis, suferă pentru că s-a sinucis fratele lui. În ogni antiteta, epidi zi aftiti hari oti... Unește cele contrare deoarece trăiește harul acesta. Θέλω το Χριστό, ο οποίος νικά το θάνατο και όχι τη λογική που λέει ένα και ένα κάνει δύο. Îl vreau pe Hristos care a biruit moartea și nu logica care spune că unul și cu unul fac doi. Οπότε οι μεγάλοι άγιοι είναι μεταξύ μας, αλλά είναι άγνωστοι. Cei mai mari sfinți sunt printre noi, dar sunt necunoscuți. Nu luăm seama la ei. Αν έχεις αίσθηση ή τη ζεις στον παράδεισο. Dacă ai simțirea sfințeniei, simțământul sfințeniei, trăiești deja în rai. Nu mă îndoiesc că și în România sunt mulți, dar necunoscuți și nu ia nimeni în seamă. Nu-și dă nimeni, nu-i observă nimeni. Asta mă arăs în Ortodoxă Eclesia, că dialion de όλα τα ψέματα και σώζεται δια της αγάπης ο άνθρωπος. Ce îmi place mie în Biserica Ortodoxă este că toate minciunile se dizolvă, cum spunem, și se păstrează, se salvează adevărul omului. Και ο πατήρ Δημήτρης Στανιλουά έδωσε αυτό το παράδειγμα ξεκάθαρα. Părintele Dumitru Stăniloae a dat acest exemplu foarte limpede, Mai citim întrebări? Posta numești inteliotita efoson imaste de ehumet in diatesi pros amartia, amarta nume. Acum ajunge la desăvârșire atâta timp cât suntem predispuși la păcat. Credeam că ați înțeles. Credeam că ați învățat greacă de când tot vorbim. Βασανιζόμαστε, βασανιζόμαστε επειδή νομίζω ότι είμαστε κάτι σπουδαίο. Ne chinuim pentru că tot avem impresia că însemnăm ceva, că suntem ceva important. Ένας ο μεγάλος είναι ο ταπεινός. Mare este cel smerit. Αυτό που λέω ο Βάσης Ακώτη είναι ως μία τόνιστο είναι ανύπαρκτος. Ceea ce spune Sfântul Ava Isaac, că părintele e foarte îndrăgostit de Ava Isaac. Și că e cel care despre sine spune că ajunge la a nu fi, a nu fi. Dacă ajunge cineva la conștiința că nu sunt nimic, nu sunt nimic. Sunt o sumă de necurății, o sumă de neputințe. Dar există cineva care mă iubește, fără nejustificat, atunci se află echilibru. Ceea ce este troparul Casianei. Αμαρτημάτω μου ταπλήθη και κρυμάτω σου αφήσου, τι σε ξυχνιάσει ψυχοσώστα στο σύνολο. Μουσίμια από κάτερο ορμέλε, σημαίνει δε πάρτε, ον πρωτοψάλτ. Μα είσαι πούνε, ακόμη μια φορά επειδή. Το πλήτω στον αμαρτημάτω μου. Αμαρτημάτω μου αφήσου. Αδύγκουλ μου τσίμι, πακάτω ορμέλε. Και κρυμάτω σου, είναι πάλι αφήσου. Τι σε ξυχνιάζει ψυχοσώστα στο τύρ μου. Είναι αμαρτημάτω μου τα πλήθη. Μάλιστα.
că climatul a visus. Așa, dezmulțimea păcatelor mele și adâncul judecăților tale, dumnezeiești, cine le va cerceta mântuitorul sufletelor mele, sufletului meu. Trebuie să ajungem să iubim insuccesul, eșecul. Για να ξεπεράσουμε όλες τις δυσκολίες. Ca să depășim toate dificultățile. Αυτό που λέει ο Κύριος στο Ευαγγέλιο. Ceea ce spune Domnul în Evanghelia sa. Εάν μια ποτάνη αυτός μόνος μένει, ο ζωντανός σπόρος. Dacă sămânța nu moare, rămâne singură. Εάν αποθάνει πολύ κακό φέρι. Iar dacă moare, aduce roadă multă. Οι δυνατότητες που έχουμε εμείς ως άνθρωποι είναι μία. O singură posibilitate pe care o avem noi oamenii. O singură șansă. Putem să murim. Putem să trecem prin moartea aducătoare de viață. Și să nu trăim moartea cea aducătoare de moarte. Când punem greu, sămânța de greu în pământ, moare și va încolți. Aceasta este moartea cea dătătoare de viață, aducătoare de viață, sămânța care moare și încolțește. Dacă o punem la fiert însă, moare fără să învieze. Deci este moartea aducătoare de moarte. Trebuie să murim ca să trăim, așadar. Și trebuie să vină ceasul, clipa, ca să murim. Pe Domnul Hristos au încercat unii să-l prindă și să-l facă rege, împărat, și a fugit. Au vrut să-l omoare cu pietre și a fugit. Dar când a venit ceasul, a mers singur spre moarte. Și spune rugăciunea binecunoscută, dacă este cu putință să treacă acest pahar al morții de la mine, dar nu precum voiesc eu, ci să se facă voia ta, precum voiești tu. Οπότε, αφού ο Κύριος είπε τρεις φορές την προσευχή, după ce a spus de trei ori această rugăciune Domnul Hristos, a venit ceasul și merge, înaintează spre moarte. Când cei care au venit să-l prindă aud că eu au auzit spunând că eu sunt cel pe care vreți, pe care îl căutați, au căzut cu fața la pământ, lucru care este o binecuvântare pentru ei. Domnul a spus, eu sunt, și aceia au căzut cu fața la pământ. Eu cel care a spus să se facă voia ta. Οπότε μπήκε στην ελευθερία. S-a eliberat, a intrat în zona libertății, când a spus facă-se voia ta. Οπότε και εμείς αγωνιζόμαστε στη ζωή μας. Și noi ne zbatem în viața noastră, κάνουμε ό,τι μπορούμε, facem tot ceea ce putem, και έρχεται η ώρα που τα πάντα καταλείπουμε στο Θεό. Și vine ceasul, vine momentul, clipa, când toate trebuie să le părăsim, să le predăm, să le lăsăm în mâna lui Dumnezeu. Καταλαβαίνουμε με αυτά που έχουμε ζήσει μέχρι τώρα ότι αυτός ο θάνατος είναι θάνατος ζωηφόρος. Și înțelegem că moartea aceasta, această predare este o moarte aducătoare de viață. Αυτό το οποίο μπορεί να κάνω μόνος μου είναι κάτι σχετικό και εφήμερο. Ceea ce pot eu să fac numai eu cu puterile mari este ceva trecător. Αυτό που μπορεί να βλαστήσει μέσα μου που με την προσφορά του εαυτού μου και την αποδοχή του θανάτου είναι κάτι που δεν τελειώνει ποτέ. Ceea ce răsare în lăuntru meu tocmai prin predarea mea și prin acceptarea morții nu va trece niciodată. Este veșnic. Οπότε,
Στο τέλος η αναζήτηση είναι căutarea în cele din urmă este nu cum să reușesc eu omenește vorbind, cum să pentru că dacă îmi dai tot lumea întreagă, dacă mi-o dai nu mă satură. Ενώ αυτό που θα βγει από μέσα από τον necrumeno εαυτό μου είναι κάτι που δεν τελειώνει ποτέ. Dar ceea ce va răsări din sinele meu mort de bună voie nu are sfârșit. Στη συνέχεια είναι να βρω που ο σπόρος μου ζήτη ζωηφόρο νέκρωση. Trebuie să găsesc, să aflu unde sămânța mea trăiește această moarte aducătoare de viață, dătătoare de viață. Εάν φυτέψω το κριτάρι εκεί που ευδοκιμεί το ρύζι θα σαπίσει. Dacă semăn ceva unde merge orezul, de exemplu, se va strica, nu va încolți. Dacă pun orezul unde crește grâu, de asemenea, se va strica. Όπως είναι ο πατήρ Πορφύριος που λέει θέλω να φύγω να καθώ να μην υπάρχω. Trăind în biserică, cei îndrăzneți primesc, acceptă acest adevăr al bisericii, cum vă spuneam de Părinte Porfirie, care spunea că vreau să dispar, vreau să nu exist, vreau să mor, în cu alte cuvinte. Μέσα στην εκκλησία, αν κάνουμε υπομονή και δεν έχουμε την τόλμη να θυσιάσουμε τα πάντα, μας επισκέπτεται ο Θεός με μια δοκιμασία. Και αν κάνουμε υπομονή, δεχόμαστε όλα τα υπερφύσικα αίσθηση που μόνοι μας δεν μπορούσαμε να κερδίσουμε. Σάνσα τούτουρορ είστε ρεμπτάρια, ας πούνε, παρήντελε. Δακα νου σύντεμ εν μασούρα, σαν επρεδέμ δε τότου, σαν επρεδέμ μπούνουι του Μεζέου, σ' αξεπτέμ αξάστα μουάρτε αδουκατουάρι δε βιάτσε, σ' αφέμ ρεμπτάρια. Și răbdarea este cea care ne va conduce la o clipă despre care am mai tot spus, în care ne va cerceta sensibil harul lui Dumnezeu. Poate ta panda ine cala mesa în eclesia, epidi o teantropos Kyrios enigise to thanato dia tu thanatu. Toate sunt bune în biserică deoarece Domnul a biruit moartea prin moarte. Ti vedeți că sto telos estin otopros emausum. Όταν ήταν μαζί με τους μαθητές, ο Κύριος, οι μαθητές δεν το καταλάβαιναν. În drumul spre Emaus, vă amintiți, când era Domnul împreună cu ei, ucenicii n-au înțeles că El este. Όταν τον γνώρισαν, έγινε άφαντος για να μην τον χάσουν. Când l-au cunoscut, El s-a făcut nevăzut pentru a nu-L pierde. Εάν έμενε, θα τον χάνανε. Dacă ar fi rămas, L-ar fi pierdut. Θα λέγανε ότι αυτός είναι εκεί. Ar fi spus, iată, El este aici. No, aftos ine pandahu ke udamu. Or Domnul este peste tot și nicăieri. Otan egine afantos tul spire mazi tu. Când s-a făcut nevăzut, i-a luat împreună cu El. Ke emine mazi tu. Și a rămas împreună cu ei. Iato leme stin în Duh. Liturghia. De aceea spunem în dumnezeiasca liturghie. O thia sophiis orgigitatis sophonis me timon agar apsevdos epigilo este mehtermaton eonos Christe. E vorba de un tropar, probabil, ce am întâlnit, dar un tropar care vorbește de dulceața lui Dumnezeu, care rămâne cu noi până la, pentru totdeauna. Εγώ θέλω να πω ότι τα πάντα είναι καλά και αυτό μας το δωρίζει η αγάπη της Εκκλησίας και σήμερα. Είμαστε συνηγμένοι δια των ευχών και δια της παρουσίας του Πατρός Δημητρίου. Toate sunt bune, sunt bune și ne oferă biserica, ne le oferă biserica și astăzi important este că suntem aici adunați de Părintele Dumitru Stăniloae. O Padre Vasilios te rog Părintele Vasilios. Înțeleg, Părinte Vasilios, că sunteți îndrăgostit de Sfântul Isaac Siru. Catalava ότι είσαι ερωτευμένος με τον Αβά Ισάκ. Ας insistata asupra ideii că και επιμένατε στην ιδέα ότι πρέπει να γινόμαστε με την συνείδηση ότι είμαστε μηδέν, τίποτα.
Sfântul Isaac Siru gândește în specificitatea ascezei siriace, care e un sfânt mai heroic și sinfona metopnevmatis disparadosos și siriachis. Dar pe de altă parte suntem și chipul lui Dumnezeu. Είμαστε, δεν είμαστε τίποτα, είμαστε τίποτα, αλλά από την άλλη πλευρά είμαστε εικόνα Θεού. Iar Sfântul Grigore de Nisa spune că specificitatea omului nu constă în faptul că solobrețea omului nu stă în faptul că este învinit cu muștere și țânțarii, ci că este chip al lui Dumnezeu. Συγγενής με τα άλλα ακτιστά όντα, αλλά είναι συγγενής του Θεού. Είναι εικόν του Θεού. Al lui Dumnezeu, este chip al lui Dumnezeu. Ei, cum explicați această, să zicem, tendință sau recomandare să mergem într-atât încât să recunoaștem că suntem nimic, cu cealaltă realitate antropologiei creștine, înțelegând că suntem și chip al lui Dumnezeu, chemat la asemănarea cu El? Tata noi, te iar o tăși? Metafrasi, m-a luat. Mă mărturisesc într-adevăr că sunt îndrăgostit, m-am îndrăgostit de Ava Isaac Sirul. Este ca un vin tare. Dacă bei o gură numai, te înveți definitiv. Și dacă te lovesc, adormi, zice, și dacă te lovesc, nu te trezești. Dacă te lovesc cu piciorul. Toți sfinții spun același lucru. Vorbesc despre eliberare. Și Părintele Dumitru avea acest simțământ, intuiția acestei lucruri. Din moment ce l-a descoperit pe Sfântul Grigore Palama, pe Sfântul Maxim Mărturisitorul, a tradus după aceea și Grigorie de Nisa, a pus pe Simeon Neoteolog în filocalie și pe Isaac Sirul. Toți sfinții spun același lucru. Vorbesc despre această eliberare, fiecare însă în felul său. A venit cineva la Sfântul Munte, am vorbit despre părinți, despre această libertate, și cum ați înțeles, eu sunt cu partidul lui Ava Isaac. Și am făcut, sigur, propagandă dânsului. Pentru că după mine, el te eliberează. Am vorbit despre Sfântul Ioan Scărarul. Am vorbit despre Sfântul Simeon Noul Teolog. Și după câteva luni mi-a dat telefon și mi-a zis și mi-a spus că dintre toți cel mai mult mă odihnește Sfântul Simeon Noul Teolog. De acord, zice. Printr-un singur sfânt ajunge cineva la rai. Dar toți ne, toți ne duc la această eliberare. Nu vorbim despre trăsăturile caracteristice exterioare. Sunt monah sau nu sunt monah? Dacă le sacrific pe toate din dragoste, dacă ajung la această nebunie să mă lepă de toate din dragoste, bine, poți să spui că eu n-am acest curaj. Atunci ai șansa să faci răbdare, să ai răbdare în biserică. Ai răbdare în biserică. Du crucea pe care o ai. Nu te plânge de ceea ce îți lipsește, de lipsuri. Spune slavă Domnului pentru ceea ce am. Nu mă plâng pentru ceea ce nu am.
και θα φτάσεις σε μια στιγμή και θα σου φωτιστούν τα εσκοτισμένα. Și vei ajunge într-un moment dat să se lumineze părțile întunecoase sau lucrurile întunecoase. Și atunci vei înțelege rațiunile lucrurilor. Și vei auzi tăcerea cuvântului. Dar toate vin în ceasul lor. Dacă te vei dovedi vrednic prin răbdare, trebuie să moară sămânța care, ca să trăiască bucuria rodirii. Δεν υπάρχει άλλος τρόπος ζωής. Nu există alt mod de viață. Οπότε επειδή μας αγαπά ο Θεός, deoarece ne iubește Dumnezeu, μας αφήνει, de aceea ne lasă, να υποφέρουμε λίγο, să răbdăm, să suferim un pic, για να συμμετέχουμε μετά, συνειδητά, στη χαρά της όντως ζωής. Ca să participăm conștient la viața cea adevărată. Γι' αυτό δεν θα ήθελα να λέω τι είναι οι λόγοι των όντων και μας δεν σας καταλάβω. Ας ζω μέσα στην Εκκλησία και θα έρθει η στιγμή που θα ανάψει ένα φως και θα με αποκαλυφθεί. Ρεμπτάρε σαντάρε. Σε τραγίν κου ρεμπτάρε μπισέρικα σε έναν τρόμο μομέν δάθσε βα πρίντε ο λουμινίτσα. Κάρεν βα δεσκίδε κουνόστερε. Και το συμπέρασμα θα είναι με την κατάληξη ότι μην ταράσεσαι, όλα είναι καλά. Νούτε τουλμπουρά. Toate sunt bune, zicea. Asta e lucru important. Toate sunt bine, toate sunt bune. Totul e bine, nu te tulbura, nu te neliniști. Lei oti enas tapinosum echi apodite avestisia și apatia. Ava Isaac spune că un om smerit are o sensibilitate absolută și nepătimire. Nu poate să vadă că suferă o cel mai mică făptură a lui Dumnezeu. Ταυτόχρονα, εάν πίνεις ο ουρανός και κολλήσεις στη γη, δηλαδή γίνουν μεγάλες κοσμογονίες, δεν ταράσεις καθόλου. Pe de o parte zice, nu poate să vadă fără să sufere, fără să ia seama că suferă cea mai mică făptură. Pe de altă parte, este atât de neatins, nepătimitor, încât dacă pică cerul pe pământ, el nu se tulbură de niciun fel. Οπότε, φτάνει ο άνθρωπος. Paradoxul de sensibilitate pe de o parte și nepătimirea pe de altă parte. Apatia și vestisia. De sensibilitate și nepătimire. Nepătimire, cum traducem? N-ai cum să. Mă arăsi tu Agiu Grigoriu Iisus, cum lei că a fost o Theos apanda Dion apanenete, Dion arenite în apandise. Sfântul Grigore Nisa spune la un moment dat, ceea ce îmi place foarte mult, că Dumnezeu răspunde prin ceea ce refuză să răspundă, de fapt. Paradoxuri peste paradoxuri. Οπότε, αυτός ο οποίος μπορεί να ακούει την σιωπή του λόγου, τη σιωπή του λόγου, αυτός καταλαβαίνει τους λόγους των όντων. Deci cine, numai cine ajunge să audă tăcerea cuvântului, acela va înțelege rațiunile sau cuvintele logos ființelor, făpturilor. Ce să vă mărturisesc, Părintele Basilios a finanțat cea mai bună ediție critică a operei Sfântului Isaac Sirul, făcută de un savant, un mare filolog belgian. Este cea mai bună ediție pe care sperăm să o vedem tradusă și în limba română. Există interesul pentru lucrul acesta și Gherota, felul ăsta spăut, e vise cum era voi, păi, do, pâine didactos, teologia, metonagion, grigorion, metonagion, Isaac Cosiros. Aia spus că noi avem aici un părinte profesor care este doctor în teologie cu Sfântul Isaac Sirul. Ρωτάει ένας φοιτητής, είπατε για τον ρουμανικό λαό που είναι ορθόδοξος, πώς είναι ο ελληνικός λαός ορθόδοξος. Αντρεβάτο στο δέντρο, πρέπει να πω ρωμό και είστε. Δάρ ποπόρ γκρέκο ορθόδοξο, που με ζήτησε. Μιλάντο σε κάποιον,
epicenis, an milas san anibarto. Vorbind cuiva, ai șanse să reușești dacă vorbești ca și când n-ai exista. Tot tema e na cario alos. Important este să se bucure celălalt. Lucrul acesta l-am văzut la Părintele Dumitru Stăniloae. Ego an ecusia, e acusia, diafimnizo ton eafto mu, e tin ascetichi mu, e tin patrida mu, prodido din alithia. Eu dacă cu voie sau fără de voie fac publicitate mie monahismului sau patriei mele, trădez adevărul. Το θέμα είναι να αγαπήσεις την αφάνεια, την ανυπαρξία. Σε iubești așadar, acesta e subiectul esențial, să iubești nearătarea, afania, nearătarea, nu te arăta. Și a nu, în existența, dar nu existența în sensul... Και να μην ιστονάτω μια ανάπαυση προσωπική ότι ο Θεός τον αγαπά. Și să constitui pentru celălalt o dignă. Să înțeleagă prin tine că Dumnezeu îl iubește. Și să se culce, să se scoale, să simtă această odihnă, să nu știe de unde vine această odihnă. Și în această odihnă sunt și eu. Υπηγήτης αναπαύσεως. Θα είστε υπηγήτης αναπαύσεως. Εισβόρου σούρσα οδηγνέει. Γιατί ενώ είμαι για πέταμα, ο Θεός με αγαπά και εμένα. Deoarece, deși sunt de aruncat, mă iubește și pe mine Dumnezeu. Το κοιτάτε. Αυτός που είπε για την έρευνα, ότι când am vorbit despre cercetare, erevna δεν είναι ανεκτή, είναι υποχρεωτική. Cercetarea este obligatorie, zice, nu e ceva de tolerat numai. Και είναι μερικοί μανιακοί της ερεύνης. Unii sunt maniaci, obsedați de cercetare. Και αυτοί που ξεπερνούν τα πάντα και τον εαυτό τους και καταλήγουν στο μη το αίμα τους, όχι είναι στο θέλημα, ελευθερώνται και αυτή η ελευθερία είναι μια ευλογία για όλο τον κόσμο. Η ελιμπεράρια στα despre care vorbește Părintele este o care se dobândește tocmai prin renunțarea la sine totală și prin predarea, este o binecuvântare pentru lumea întreagă. Και νομίζω ότι ο σήμερα τιμόμενος, θα λέμε, Άγιος ο Πατήρ Δημήτρης, είχε αυτό το χάρισμα. Și cred că Părintele, Sfântul zice, pe care îl cinstim astăzi, Părintele Stăniloae, cred că avea această dar, această harismă. Adică el să fie binecuvântare pentru toți ceilalți. Lucrul ăsta îl repet un pic, pentru că traducerea, cât ar fi ea de așa, mai ne scapă. Eu am stat de vorbă zilele astea cu dânsul Canu, mie aici n-a prexiligo, gheana aici, Pater. Și am înțeles lucrul ăsta foarte, foarte bine, foarte bine. Zice, nu trebuie să ne așezăm față de ceilalți în vreun fel anume, diferit, zice. Fie să invidiem că la ei este lucru bun și la noi rău, fie invers, să-i criticăm că la noi este lucru bun și la dânsul este lucru rău. Pentru că acolo unde ajunge Dumnezeu și oricine primește darul Dumnezeu, acela devine binecuvântare pentru toată lumea și toți beneficiază de el. Și ortodox, și neortodox, și așa mai departe. Lucrul ăsta este esențial. Și tocmai nu prin afirmarea sinelui ajunge cineva acolo, ci prin renunțarea la sine. Prin urmare, dacă ar fi să ne judecăm după aceste criterii, dacă avem o părere de sine, oricât ar fi ea, nu ne plasăm în zona pozitivă. Deci nu avem o părere de sine. Deci nu avem părerea că noi suntem cei prin care beneficiază să bucure ceilalți. Și dimpotrivă, noi suntem cei care ne bucurăm de binecuvântarea care vine de la ceilalți. Și Domnul,
ați anaptixa, anaptixa lingua, αυτό το ευλογία, που είναι κανείς, είναι για όλο τον κόσμο, όχι μόνο για τον εαυτό του. Έχουμε και πολλές άλλες ερωτήσεις, αλλά θα ψάξουμε μια σύντομη άλλη. Ρωτάει αν θεωρείτε, εσείς τον πατέρα Στανιλάη Άγιον. Το είπατε μόλις. Întreabă cineva dacă îl considerați pe Părintele Sofia Stăniloae Sfânt și tocmai a spus că îl cinstim ca pe Sfânt. Îmi place însă că n-a fost recunoscut ca Sfânt. Ca să înțelegeți abordarea. Για να μπορούμε δι' αυτού του τρόπου να υποψιαζόμαστε και τους Αγίους οι οποίοι κυκλοφορούν μεταξύ μας. Δεν είναι πρόσεξα. Για να μπορούμε να υποψιαζόμαστε και τους Αγίους τους πολλού που κυκλοφορούν μεταξύ μας. Δεν sunt împotriva recunoașterii Sfinților, pentru că putem să-i luăm în seamă pe cei care circulă printre noi și care niciodată nu vor fi recunoscuți ca Sfinți. Pe cei anonimi, marginalizați, așa mai departe. Να πω κάτι. Καταρχήν πρέπει να έχετε κουραστεί. Ας ομποσίτ προβάβει. Νο. Όχι. Όχι. Εάν με προκαλέσετε να μιλήσω για την Ελλάδα και το Άγιο Ρώσα, θα πω πολλά. Dacă mă provocați să vorbesc despre Grecia și despre Sfântul Munte, am foarte multe de spus. Εγώ θέλω να πω το εξής, ότι πηγαίνοντας στο Άγιο Όρος, ένιωσα ότι μας κρύβουν τη μία παράδοση της ζωής η οποία οδηγεί στην ελευθερία. Vreau să vă spun că mergând la Sfântul Munte, am înțeles acolo că ei ne ascund o tradiție vie care ne conduce la libertate. Și am întâlnit la Părintele Stăniloae acest simțământ al libertății. Există un har, un dar care eliberează pe om. Στο Άγιο Όρος, σαν να είδα όλη την παράδοση ενιαίως από την αρχή μέχρι τέλους. La Sfântul Munte, ca și când am văzut toată tradiția de la început până la sfârșit, întruchipată. Εάν θέλεις να γνωρίσεις την Ορθόδοξη Εκκλησία ή τους πατέρες Εκκλησίας από τους μη Ορθοδόξους, πέφτεις έξω. Dacă vrei să cunoști tradiția ορθοδόξα de la neortodoxi, n-ai nicio șansă. Βλέπετε, οι καθηγητές των θεολογικών σχολών, προφεσόροι facultății teologie, ai noștri, είχαν σπουδάσει στη Δύση. Au studiat majoritatea în Apus. Ή στους Ρωμακαθολικούς ή στους Προτεστάντες. La Ρωμανοκαθολικούς sau la Protestanți. Δηλαδή αυτός είναι σχολαστικισμός. Acesta este scolasticismul. Η δέσμευση και η φυλάκιση του ελευθέρου ανθρώπου σε σχήματα και σε νόρμες εξωτερικές. Închiderea omului în sistem și în definiții. Captivitate, e o captivitate. Ένας μεγάλος κομμουνιστής στην Ελλάδα, ο οποίος ξεπέρασε τον κομμουνισμό. Un mare comunist din Grecia care a trecut de peste comunism, prin comunism. Είπε ότι ο κομμουνισμός. A spus că. Με αυτά που λέει στο λαό, λέει η στρατοκρατία, παπαδοκρατία, πλουτοκρατία, αυτά υποτάσσουν το λαό. Αυτό μπαίνει σαν βιτριόλι μέσα στην ψυχή του λαού. Comunismul, prin toate formele lui de oprimare, de autoritarism, de totalitarism, este ca și când ar otrăvi lăuntru omului. Vitriol, nu? Vitriol, da. Eu gnorisa comunistes που δέθηκαν το βιτριόλι του comunismu. Eu am cunoscut comuniști care au primit această otravă în lăuntru lor. Και χάλασε η αίσθηση του νόου των. Și s-a pierdut simțul minților. Και λέω το εξής, εγώ δεν δέχτηκα το πειρασμό του βιτριολιού του κομμουνισμού. Eu nu m-am confruntat cu ispita acestei otrăviri a comunismului. Αλλά εκεί που βρισκόμουν, στα καθηγητικά και στη θεολογία δέχτηκα. Dar în școlile catehetice prin care am trecut și în facultatea de teologie prin care am trecut,
το ναρκωτικό του σχολαστικισμού. Αν πριμίτ δρόγουλ σχολαστικισμού. Ένας ισχυρής κράσεως πετάει έξω το βιτριόλι του κομμουνισμού πριν τον καταστρέψει. Ο κινάριο κονστιτούσια φουάρτε ρομπούστα αρούνκα φάρε ο τράβα κομμουνισμού λιναίτε δε αλδιστρούγε. Ένας ισχυρός εσωτερικά πετάει έξω το ναρκωτικό του σχολαστικισμού πριν τον αποκοιμήσει. La fel și cel care este puternic, are o constituție puternică, aruncă afară drogul scolasticismului înainte de a-l adormi. Ο πατήρ Δημήτρης Στανιλουάη το πέταξε έξω το υπρωτικό του το σχολαστικισμού. Părintele Stăniloae a reușit acest lucru, a aruncat afară drogul σχολαστικισμού înainte de a-l adormi. Και δεν βλέπει τους πατέρας όπως τους ερμηνεύουν οι δυτικοί. Și nu vede pe părinții bisericii așa cum îi înțeleg și cum îi explică apusenii. Αλλά ζώντας μέσα στην Ορθόδοξη Εκκλησία. Și trăind în Biserica Ortodoxă. Τράφηκε από την αλήθεια της ζωής. S-a hrănit el însuși din adevărul vieții. Και μεγάλο γεγονός είναι ένας ναός να κάνει τη Θεία Λειτουργία με ένα απλό παπά. Evenimentul cel mai mare este o biserică unde săvârșește liturghia un simplu preot, un preot simplu. Și la acea liturghie participă oameni simpli, neînsemnați. Și cel care slujește, slujitorul, preotul, îi simte că este ajutat de obștea de turma care participă la slujbă. Οπότε όταν γνωρίσουμε την αλήθεια όχι δια του σχολαστικισμού ή του κομμουνισμού. Când cunoaștem adevărul nu prin comunism sau prin scolasticism, τότε ελευθερωνόμαστε. Atunci ne eliberăm cu adevărat. Γεμίζουμε από χαρά. Ne umplem de bucurie. Και χωρίς να το θέλουμε γινόμαστε θεοί κατά χάρη. Și fără să vrem noi devenim Dumnezei după χάρη. Και είμαστε μια ευλογία για όλους. Și suntem și devenim o bucurie pentru toți. Και όλα τα άλλα είναι ευλογία για μας. Și toate celelalte sunt pentru noi binecuvântare. Εάν μια στιγμή έχω παράπονο για κάποιο άνθρωπο ή κάποιο γεγονός, σημαίνει ότι η αρρώστια βρίσκεται μέσα μου. Dacă mă plâng de cineva sau de vreun lucru sau eveniment, sau de vreun eveniment, înseamnă că boala este încă înăuntru meu. Γιατί η Ορθόδοξη Εκκλησία σέβεται τον άνθρωπο. Biserica Ortodoxă respectă pe om. Η Ορθόδοξη Εκκλησία δεν είναι μια θρησκευτική άποψη. Nu este o opinie religioasă Biserica Ortodoxă. Η Ορθόδοξη Εκκλησία είναι ο ίδιος ο Θεάνθρωπος. Este Dumnezeu omul însuși Biserica Ορθόδοξα. Θεός όλος υπάρχον, όλος βρωτός εγέγονε, όλη την θεότητα μίξα στη ανθρωπότητα. Deci Dumnezeu în întregime, Dumnezeu devine, Dumnezeu în întreg, desăvârșit, devine om desăvârșit ca să facă pe om Dumnezeu. Toate ăla fotizând. Atunci se luminează totul. Τώρα, και τα κατηχητικά ήταν επηρεασμένα από τη Δύση. La noi și lecțiile catehetice, cum spuneam, Vasile, erau influențate de abuz. Nu, se făceau la școala catehetice pe vremuri la dânsi, la biserică, după liturghie, rămâneau copiii tineri și li se preda religia. Cum întindem și noi și dânsul nu e de acord, iată. Ότι είναι όλα λυμμένα τα προβλήματα και είσαι χαρούμενος επειδή υπάρχουν προβλήματα. În biserică te simți bine și aproape că ajungi să fii bucuros că există probleme. Και υπάρχει αυτός που συνέχεια μας ελευθερώνει. Că, pentru că este cel care continuu ne eliberează. Există cel, Dumnezeu cel care ne eliberează continuu. Ελευθερώνεται ο άνθρωπος. Și omul se eliberează. Και ένας άνθρωπος se eliberează pentru că nu așteaptă de la sine soluția, ci este soluția în altă parte. Αντίθετα, όταν αφήσουμε τους ανθρώπους να λύσουν τα προβλήματα, είτε έχουμε την ιερά εξέταση
Dacă lăsăm pe oameni să rezolve problemele, fie ajungem la inchiziție care omoară pe oameni pentru apărarea adevărului, fie ajungem la Hitler care omoară pe oameni care sunt de o rasă inferioară, fie vine comunismul care omoară pe dușmanii poporului. Omoară dușmanii poporului. O ioșiologos du Thău erhete, ochi ia na ctipise canena, ala na sosi olis. Cuvântul lui Dumnezeu vine nu pentru a pedepsi, pentru a lovi pe cineva, ci pentru a-i mântui pe toți. Che stavronete, ia na sosi du stavrotestu. Și se răstignește pentru a-i mântui pe cei care îl răstignesc. Che aftine ideaisi tis cacotitos. Aceasta este nimicirea răutății și începutul viețuirii celei noi. Când le vedem pe toate așa, atunci le vedem pe toate cu bucurie, toate sunt binecuvântare pentru toți. Nu vreau cu niciun chip să-l supun pe celălalt. Îl iubesc și vreau să se bucure de viața lui. Iar eu vreau să plec, să mă pierd, să nu mai exist. Ceea ce spunea Părintele Porfirie. Mărturie de viață pe care ne-o dă și Părintele Dumitru Stăniloae. Să mai spun ceva. Dacă vezi întreaga tradiție a cunoașterii umane, chiar și pe vechii filozofi, din această perspectivă, în acest duh, simți că rădăcinile filozofilor și filozofiei ajung la noi și rodesc prin puterea Duhului. Există un mare filozof, Heraclit, care le recapitulează pe toate. El spune că dacă credem și ne încredințăm în noi înșine și le facem pe toate conform cu propria noastră minte, cădem în minciună. Dacă însă ne încredințăm, acum mi-a furat tot telefteo. Dacă ne supunem lui Dumnezeu, suntem în adevăr. Dumnezeu, cuvântul, este cel care conduce totul prin toate. Și spune Heraclit că v-am judecat și v-am spus că sunteți mulți răi și puțini buni. Acum am găsit adevărul, este Dumnezeu cuvântul, și acum vă spun că că virtual, dinamii acesta, toți sunteți buni. Bravo, sub vedere, cu Sandino. De ce rog? Nu știu dacă pentru că este posibil pentru oricine să ajungă la înțelepciune, să cunoască pe sine însuși. Nu vreau să vă subestimez pe voi și nici voi să mă apreciați pe mine. Vreau să vă lepădați de mine și să înaintați spre Dumnezeu cuvântul. Nu de mine să ascultați, ci de cuvântul să ascultați, și așa veți înțelege că toate sunt una. Ceea ce spune Domnul Iisus, ca toate să fie una.
αναζητήσεις ή τολμηρές αυτών των προσοκρατικών βρίσκουν την απάντησή τους. Βεδέσκα, στην αγγελία. Αυτές οι εξιγένσεις ή καουτέρες αλλά φιλοσόφιλων προσοκράτης γασίσκ ρεσπούνσου εν λειτουργία νόστρα. Ενώ εάν τα δούμε έξω από τη Θεία Λειτουργία... Dacă le vedem însă în afara Dumnezeu este liturghie, aceste lucruri, aceste căutări ale lor... Δεν τα καταλαβαίνουμε, τα μπλέκουμε. Nu le înțelegem. Αυτό που λέει ο Ηράκλειτος ότι ο Θεός ο Λόγος κυβερνά τα πάντα δια πάντων... Και ας και σπούνε Ηρακλήτ, că Dumnezeu cuvântul κυβερνά, conduce, κυβερνησέστε, totul πριν toate... Αυτός είναι ένας μεγάλος λόγος προφητικός θεολογικός. Este un cuvânt profetic și teologic. Και ο Ηράκλειτος ζήταγε να βρει τον τρόπο της του παντός διοικήσεως. El căuta să afle modul prin care să conducă totul, să stăpânească totul. Οπότε δεν υπάρχουν πολλοί τρόποι διοικήσεως. Nu există multe astfel de moduri sau modalități de a conduce totul, de a stăpâni totul. Υπάρχει μία ζύμη που ζυμεί όλο το φύραμα. Există o frământătură care, un aluat care face să crească toată frământătura. Ο τρόπος της παντός διοικήσεως που ζητούσε ο Ηράκλειτος, το βρίσκουμε, είναι το καθόστο τριαδικό που ζούμε στην Εκκλησία. Καθώς, γιατί λέει ο Κύριος, καθώς ηγάπησε με ο πατήρ, καγώ ηγάπησα. Modul, acesta este modul treimic de exista și ne descoperă Domnul Hristos, precum am iubit eu pe Tatăl și Tatăl m-a iubit pe mine. Deci iubirea dintre persoanele treimice așadar, rămâneți așadar în această iubire a mea, iubirea Domnului care este una treimică. Μετά από όλα αυτά, πηγαίνουμε στο σπίτι μας. După toate acestea mergem acasă. Συνεχίζουμε τον αγώνα μέσα στην Ορθόδοξη Εκκλησία. Continuăm zbaterea noastră în Biserica Ortodoxă. Κάνουμε υπομονή. Facem răbdare. Και θα μας δοθεί η χάρις να καταλάβουμε τα κατανόητα. Și ne va veni darul de la Dumnezeu să înțelegem cele de neînțeles. Και αυτό που λέγεται ότι μαζί με τα ξερά καίγονται και τα χλωρά. Și ceea ce se spune că împreună cu cele uscate deseori ardem și cele verzi. Κάποιοι άνθρωποι που έχουν δύναμη και κάνουν υπομονή και δέχονται τη χάρη του Θεού και μας μεταδίδουν την ανάπαυση είναι αυτοί που μας βοηθούν και εμάς για να πάρουμε φωτιά και να ζήσουμε αυτό το πράγμα. Sunt între noi puțini aceia care reușesc să prindă foc de la Dumnezeu și de la ei primim și noi. Όταν ζήσουμε έτσι κάνουμε υπομονή θα μπούμε στον παράδεισο. Cuvântul de ordine așadar e răbdarea. Și așa vom intra în rai. Atunci de-abia vom înțelege și pe Părintele Dumitru Stăniloae, pe care, căruia îi mulțumim pentru că ne-a dăruit această întâlnire. E misie Evharistume. Care sună fara dacă mulți dintre dumneavoastră n-ați vizitat Muntele Atos și nu veți avea posibilitatea să faceți, folia posaj de neche pe paie, soagă moroș, nu veți avea niciodată posibilitatea aceasta. Copele suntem pe astă seară ați avut mărturia Muntelui Atos, dată de unul dintre mari părinți care viețuiesc în acest sfânt. După cum vedeți, au fost niște întrebări diverse, dar Părintele Vasilios a răspuns ca cel care trăiește acolo într-un alt spațiu. Dar când am venit acolo cu trei diapare în fața de ziua pe prima dată acest munte, am sezizat că acolo este un alt timp și este un alt spațiu de cel pe care îl trăiți zilnic în altă parte. Dar este și altă oră acolo, funcționează și altă oră. Mărturia Părintele Vasilios este una care iată, ne trimite cu gândul la imartiria cu atos Vasiliu, m-aș apodicni, m-aș la modul în care părinții dumneavoastră văd și pe unii și pe alții. Că poți să te urlec un dușalus
binecuvântare pe care Dumnezeu o oferă lumii. Evlogia, oena și evlogia de all on cost. Și între alții. Și pentru unii și pentru alții. Îi mulțumim în mod deosebit pentru Vasile Iubirito și ne bucurăm încă o dată că Roma este pentru noi și este pentru noi și este cu noi zilele acestea în România. Mulțumim că rândai. Care este parapoli, că din ediția Zăsastie, a Talugia, că s-au chiamat. Să vă dau și eu o mărturie ultimă. Ultimă mărturie. Fiți atenți. Să nu căutați, eu din experiența mea cu dânsul, așa am stat 2 ore de vorbă. Nu căutați să rămâneți cu vreo informație de la dânsul, ci căutați dacă nu cumva a pătruns înăuntru dumneavoastră vreun duh nou. O să vedeți că se întâmplă lucrul ăsta. Că tot ceea ce spune dânsul, aproape special, că nu prea pătrund cele spuse de dânsul, dar transmite ceva. Duhul. Mulțumim, Părintele Constantin, că a dus această greutate. Într-adevăr, e din ce în ce mai grea odată cu trecerea vârstei, traducerea, dar aștept generații tineri să apară. Mai spunem că Părintele Holbea l-a invitat la un cursul dânsului la miercuri la ora 10. Deci la ora 10, la cursul Părintele Holbea va fi din nou cu studenții teologi. În cele ce urmează, să rog pe Părintele Profesorul Constantin Coman să ne spună câteva cuvinte despre Cartea Împăratului Sfânt. Uitați să fac prezentare. Când m-am întâlnit cu Părintele Vasilios în septembrie la Mănăstirea Eviron, am văzut și Noile Apariții. Aceasta e ultima carte apărută în 2018. Și am zis, Părinte, nu ne dați blagoslovenie să traducem una. Aceasta este Vasilevsis Doxos, Împăratul Slavei, care exprimă exact titlul, să spunem așa, și icoana, exact acest paradox, că drumul măririi este moartea. Așa e paradoxul extraordinar. Împăratul Slavei, zice Părintele, este icoana ortodoxă care reprezintă pe Hristos Domnul răstignit pe cruce. Știți că așa scrie pe cruce, Împăratul Slavei. Plinătatea vieții și împărtășirea de slava dumnezeiască se dobândesc prin jertfirea totală, prin acceptarea de bunăvoie a morții. Aceasta este ceea ce va numi Pavel zminteala crucii, adevărul viu, întemeietor, vital, care deschide omenirii care spre viața cea nestricăcioasă și netrecătoare. Aici sunt adunate câteva din omiliile, din conferințele Părintelui, care sunt absolut extraordinare. Mă rog, care mai de care, dar eu am fost pur și simplu copleșit de ultima dintre ele, și anume o mărturie, o cinstire adusă cuviosului Porfirie Capsu Calivitul. Îl suspectam pe Părintele Vasile Iviridu, că este exponent al așa zisei eschatologii exclusiv liturgice sau euharistice, că numai în liturghie se întâmplă lucrurile. Până când am citit acest poem închinat cuviosului Porfirie Capsu Calivitul, care este într-adevăr un poem închinat omului acestuia care pentru a exista se pierde pe sine, se afundă pe sine în neexistență, cum spune Părintele. Duhul acesta ne scapă foarte mult. Cred că ați înțeles toată cartea, ca și Isodiconul de acum. Acum, să mai spun, mai este o carte apărută recent, care este oarecum în pandant cu Isodiconul, se cheamă Apolitikion. Isodiconul este troparul de început la liturghie, când se intrarea cea mare, acolo se cheamă Isodicon. Iar Apolitikion este troparul de la sfârșit liturghiei. Mai e tot așa o carte mică, care e o mărturie atât de vie și care, cum să spun, ne cam răstignește certitudinile noastre, înțelegeți?
De cam răstignește știința noastră de carte și teologia noastră și ne cheamă la o simplitate a Evangheliei, de fapt. Eu sunt foarte, cum să spun, bucuros să constat că Părintele Vasilios, ca și Părintele Dumitru Stăniloae, să reîntorc la simplitatea Evangheliei și la adevărurile extraordinare care răstignesc mintea omului, dar nu încetează să fie soluția, zminteala crucii, așa mai departe. Este, cum spunea Părintele Stăniloae, un mod atât de... Eu l-am auzit odată și cu asta închei pe Părintele și este și aici un text. În 2007, la un congres închinat Sfântul Ioan Gură de Aur, Părintele a ținut o vorbire despre monahism. Erau acolo 60-70 de specialiști în Sfântul Ioan Gură de Aur. Exact specialiștii despre care vorbește dânsul. Apuseni în cea mai mare parte, dar și ortodoxi. Toți au fost provocați și smintiți de mărturia Părintelui, care era în cu totul altă direcție, în cu totul alt duh. Toți au avut impresia că Părintele e pe alături de subiect. Dar a urmat discuții și Părintele a spus ceea ce pe mine m-a răvășit pur și simplu. Uitați ce, dacă zice dogmele voastre se așează între mine și Hristos, n-am nevoie de ele. Dacă biserica voastră, așa cum o închipuiți voi și o expuneți în tratatele voastre, se așează între mine și Hristos, n-am nevoie de ele, de ea. O mărturie pe care cred că ați simțit-o și în seara asta, a eliberării, a libertății. Cuvântul ăsta este foarte mare. Și noi, din păcate, devenim meschini, rămânând captivi lucrurilor care ni se par că sunt bune, dar nu sunt dumnezeiești. Mă rog, un îndemn să citiți cartea, evident, și e o binecuvântare prezența Părintelui, o dumnezeiască, nu ne așteptam să fie. Va rodi, o să vedeți. Amin. Și pe tine, născătoare de Dumnezeu, cea pururea fericită și prea nevinovată, și Maica Dumnezeului nostru, ceea ce ești mai cinstită decât cherubinii și mai slăvită fără de asemănare decât serafimii, care fără stricăciune pe Dumnezeu cuvântul ai născut, pe tine cea cu adevărat născătoare de Dumnezeu cel mărit. Fiul și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecii. Amém.